Charles Dickens. Poveste de Crăciun. Capitolul 1. Fantoma lui Marley. Să începem cu începutul. Marley era mort. Nu există nicio îndoială în această privință. În registrul de înmormântări au semnat, pe rând, preotul, funcționarul, care scrisese certificatul său de deces, antreprenorul de pompe funebre și mai marele bocitorilor. L-a semnat și Scrooge, iar numele lui Scrooge era bine cotat la bursă, pentru orice act pe care l-ar fi semnat. Bătrânul Marley zăcea țeapăn, precum un cui bătut într-o scândură. Dar vai de mine! Nu vreau să spun că eu știu din propria experiență ce înseamnă să fii țeapăn ca un cui. Părerea mea este că, într-o fierărie, piesa cea mai lipsită de viață este cuiul. Toată înțelepciunea strămoșilor noștri este închipuită de această comparație. Și mâinile mele profane nu o vor tulbura, căci țara întreagă s-ar prăbuși odată cu ea. De aceea, dați-mi voie să repet cu toată convingerea că Marley era la fel de țeapăn ca un cui. Oare Scrooge știa că el a murit? Sigur că știa. Nici nu se putea altfel. Ei fuseseră parteneri de nici nu mai știu câți ani. Scrooge a fost singurul lui executor testamentar, singurul lui administrator, singurul lui împuternicit, singurul lui moștenitor, singurul lui prieten și singurul care îl jelea. Dar nici măcar Scrooge nu era din calea afară de supărat din cauza tristului eveniment, pentru că era un excelent om de afaceri, marcând ziua mormântării cu o afacere profitabilă. Faptul că am pomenit de mormântarea lui Marley m-a adus înapoi, de unde am pornit. Nu mai era nicio îndoială că Marley murise. Acest fapt trebuie bine înțeles, pentru că altfel, povestea pe care o voi relata nu va mai avea niciun farmec. Dacă nu am fi fost convinși, înainte de începerea piesei, că tatăl lui Hamlet murise deja, atunci nu ar fi mai fost nimic deosebit în plimbarea sa nocturnă pe meterezele castelului, prin vântul care sufla dinspre răsărit, decât că ar fi fost un oarecare alt domn de vârstă mijlocie, ivindu-se grăbit la lăsarea serii. Să spunem, de exemplu, în curtea bisericii Sfântul Paul, pentru a lua prin surprindere mintea rătăcită a feciorului său. Scrooge nu a șters însă niciodată de pe firmă numele bătrânului Marley. Așa se face că după ani de zile, deasupra ușii depozitului stătea scris Scrooge și Marley. Firma era cunoscută sub această denumire de toată lumea. Câteodată, cei noi în branșă îl numeau pe Scrooge chiar Scrooge, iar altădată Marley, dar el răspundea la ambele nume. Era indiferent ce nume foloseau. Oh, dar el era un avar autentic, lacom și răpăreț, un bătrân plin de păcate. Aspru și crâncen, ca o cremene din care nu a țâșnit niciodată vreo scânteie. Închis în sine și singuratic ca un cuc. Răceala pe care o emana din lăuntru său îi schimbase vechile trăsături și îi mușcase din nasul ascuțit, îi zbârcise obrajii, mersul îi devenise țeapăn, îi împânzise albul ochilor cu vinișoare roșii, buzele lui subțiri deveniseră vineții, iar cuvintele îi ieșeau scrâșnite din gâtleș. Parcă se așternuse peste creștetul lui o brumă înghețată, la fel ca și pe sprâncenele și pe obrajii lui scofărciți. Purta această răceală în suflet, emanând-o în jurul său. Cu ea își îngheța birou în zilele fierbinți de vară, iar de Crăciun aerul rece ce înconjura sufletul său nu crește nici măcar cu un grad. Căldura și frigul de afară nu îl deranjau prea tare pe Scrooge. Căldura nu reușea să-l încălzească,
iar frigul nu îl deranja de fel. Era mai aspru decât vântul cel mai pătrunzător, mai hotărât în scopul pe care îl urmărea decât zăpada care se scutura din cer, iar rugămințile cele mai stăruitoare nu reușeau să-l înduplece de fel. Vremea, cea mai aspră, nu se putea compara cu omul acesta. Dar ploaia, zăpoada, grindina și lapovița puteau măcar să se laude ca un avantaj față de el. De cele mai multe ori, ele se așterneau pe pământ cu grație, ceea ce nu se putea spune despre Scrooge. Nimeni nu îl oprea pe stradă pentru a-l întreba, bucuros de întâlnire, „Ce mai faci, dragul meu Scrooge? Când mai treci pe la mine?" Niciun cerșetor nu cerșea de la el. Nici măcar un copil nu îl întreba cât este ceasul. Nici un bărbat sau vreo femeie nu l-a întrebat vreodată cum ar putea să ajungă într-un anumit loc. Până și câinii orbilor păreau că îl recunosc, pentru că atunci când îl zăreau apropiindu-se, își trăgeau după ei stăpânii în curțile caselor, dând înapoi din coadă, părând a spune, „Mai bine să nu ai ochi de fel decât să ai ochii răi, stăpâne." Dar lui Scrooge nici că-i păsa. Lucru care îi plăcea cel mai mult era să pășească pe marginea căilor aglomerate ale vieții, avertizând căldura sufletului omenesc să nu se apropie prea mult de el. Pe cei asemenea lui Scrooge, cei atotștiutori îi numesc nebuni. Într-o bună zi, în ajunul Crăciunului, care este cea mai frumoasă zi a întregului an, bătrânul Scrooge lucra ca de obicei în biroul său. Afară era o vreme rece și cețoasă pe deasupra, iar el putea auzi vorbind oamenii aflați afară, în curte, care se foiau în sus și în jos, fiecare cu treaba lui, frecându-și palmele și țopăind din picioare de frig pe drumul pavat cu pietre pentru a se încălzi. Ceasul din turn abia debătuse de 3, dar afară se întunecase deja. De altfel, lumina soarelui nu se arătase toată ziua și lumânările licăiau în ferestrele magazinelor învecinate, plutind ca niște pete roșii în aerul dens ciocolatiu. Ceața se prelungea prin fiecare crăpătură și prin fiecare gaură de cheie. Și era atât de deasă încât, deși curțile erau foarte înguste, casele aflate față în față de-abia se întrezăreau. S-ar fi putut crede că natura se chinuia din greu să pregătească ceva de proporții mari, atunci când pâcla întunecată aluneca pe pământ, ascunzând totul sub faldurile ei. Ușa de la biroul lui Scrooge era deschisă ca să-și poată supraveghea funcționarul care, într-o cămăruță mică și mohorâtă, asemănătoare unei celule, copia niște scrisori. În camera lui Scrooge ardea un foc destul de mic, dar cel din cămăruța funcționarului era atât de mic încât părea că este o mână de jăratic. Dar nu putea face un foc mai mare pentru că lada cu cărbuni se afla chiar în camera lui Scrooge. Funcționarul intră în cameră cu lopata în mână, atât de hotărât încât, la vederea lui, stăpânul îl amenință că va fi nevoit să-l trimită acasă. Atunci, funcționarul își înfășură fularul cel alb la gât și încercă să se încălzească la flacăra lumânării, dar neavând prea multă imaginație, nu prea reuși. „Îți doresc un Crăciun fericit, unchiule! Dumnezeu să te binecuvânteze!" se auzi o voce voioasă. Era vocea nepotului lui Scrooge, care se năpustia asupra lui atât de repede încât această atingere a fost, de fapt, prima care îi trădase prezența. „Plu!" spuse Scrooge, „ai o reală!" Nepotul lui Scrooge era atât de înfierbântat de mersul vihoi prin ceață și frig, încât fața lui roșie și frumoasă radia, ochii străluceau și respirația ei așa pe gură ca un abur. „Crăciunul este o aiureală, unchiule," spuse nepotul lui Scrooge. „Sunt sigur că nici tu nu crezi asta." „Ba cred," spuse Scrooge. „Crăciun fericit, auzi,
Cu ce drept ești tu fericit? Ce rost are să fii fericit? Ești destul de sărman. Mai bine spune-mi, răspunse vesel nepotul său, tu de ce ești așa de mohorât? Ce rost are să fii atât de morocănos? Ești destul de bogat. Neavând pregătit un răspuns mai bun, în acel moment, Scrooge spuse din nou, Puh, aiureală! Nu te supăra, unchiule, spuse nepotul. Cum să nu fiu supărat, răspunse unchiul. Când trăiesc într-o lume ca asta plină de nebuni, Crăciun fericit. Ce altceva înseamnă Crăciunul pentru tine, în afară de faptul că trebuie să-ți plătești datoriile și nu ai bani? Că este momentul când îți dai seama că ești cu un an mai bătrân, dar nu ești mai bogat decât înainte, că este timpul când îți faci bilanțul și îți dai seama că după 12 luni nu ai rămas cu nimic? Dacă ar fi după mine, spuse Scrooge indignat, fiecare idiot care spune Crăciun fericit ar trebui copt în propriul lui cozonac și înmormântat cu un țăruș înfipt în inimă. Așa ar trebui. Unchiule, stărui nepotul. Nepotule, îi răspunse sever unchiul. Ține-ți Crăciunul în felul ăsta și lasă-mă pe mine să-l țin cum vreau eu. Ține-l cum vrei, repetă nepotul lui Scrooge, dar tu nu-l ții. Atunci lasă-mă să fac așa cum știu, spuse Scrooge, că ție mult bine îți face. Parcă ți-a făcut vreodată vreun bine. Sunt multe lucruri bune de care aș fi putut profita, dar nu am avut, răspunse nepotul, printre care și Crăciunul. De câte ori venea Crăciunul, îl vedeam întotdeauna ca pe un simbol al bunătății, milosteniei și al distracției, nu numai al sărbătorii creștine pe care el o reprezintă. După mine, este singura perioadă din întregul an când bărbații și femeile consimt să-și deschidă sufletele închistate și să-și considere și pe cei nevoiași lor tovarăși de drum către celălalt tărâm și nu ca pe o rasă diferită, condamnate să aibă un alt drum decât al lor. Și de aceea, unchiule, eu cred că, deși nu am în buzunar aur sau arginți, Crăciunul mi-a adus mult bine și așa va fi și de aici înainte și Domnul să-l binecuvânteze. Funcționarul, care îi privea din cușca lui, aplaudă involuntar. Dar când își dădu seama că nu se cuvenea, se apuca să ațâțe focul și stinse ultima scânteie plăpândă pentru totdeauna. Dacă mai aud vreo vorbă din gura ta, spuse Scrooge, vei rămâne cu Crăciunul tău și îți vei pierde situația de acum. Tu ești un adevărat orator, domnule, adăugă el întorcându-se către nepot. Mă mir cum de nu ai ajuns în Parlament. Nu te supăra, unchiule, haide, vină să mănânci mâine la noi. Scrooge spuse că va vedea el ce va face, iar pe chip îi se citi amenințarea și chiar spuse că mai degrabă s-ar duce în ea decât să meargă la ei. Dar de ce? Strică nepotul lui Scrooge. De ce? De ce te-ai însurat? Spuse Scrooge. Pentru că m-am îndrăgostit. Pentru că te-ai îndrăgostit, mormăi Scrooge. Ca și cum acesta ar fi singurul lucru din lume mai ridicol decât un Crăciun fericit. La revedere! Nu e adevărat, unchiule. Tu nu m-ai vizitat niciodată înainte de asta. De ce o folosești acum ca pe o scuză pentru a nu veni? La revedere! Spuse Scrooge. Nu vreau nimic de la tine. Nu-ți cer chiar nimic. De ce nu am putea fi prieteni? La revedere! Spuse Scrooge. Îmi pare din tot sufletul rău pentru că te văd așa de hotărât. Noi nu ne-am certat niciodată până acum, dar am încercat totuși cu ocazia Crăciunului și doresc să păstrez spiritul lui până la sfârșit. Așa că, unchiule, îți doresc încă o dată un Crăciun fericit. La revedere, spuse Scrooge. Și la mulți ani. La revedere, spuse Scrooge. Fără să-i răspundă, nepotul său ieși din cameră. Se opri la ușa de la intrare pentru a-i ura Crăciun fericit funcționarului, care, așa înfrigurat cum părea, era totuși mai cal la suflet decât Scrooge, pentru că îi răspunse la urări pe un ton prietenos. Încă unul, mormăi Scrooge auzindu-i.
funcționarul meu, cel cu 15 șilingi pe săptămână, își permite să vorbească așa despre Crăciun. O să ajung la balamuc. În timp ce acest lunatic îl conducea afară pe nepotul lui Scrooge, intrară pe ușă alți doi oameni. Erau niște domni impunători, plăcuți la înfățișare, care stăteau acum în biroul lui Scrooge, cu pălăriile în mâini și cu brațele pline de registre și hârtii, înclinându-se către el. "Sunteți Scrooge și Marley, mi se pare," spuse unul din el, uitându-se pe listă. "Cui am plăcerea să mă adresez? Domnului Scrooge sau domnului Marley?" "Domnul Marley a murit de 7 ani, chiar în această zi," spuse Scrooge. "Nu avem nicio îndoială că generozitatea domnului Marley este împărtășită și de partenerul lui," spuse domnul, în timp ce își prezenta preferințele. Cu siguranță că așa era, pentru că ei fuseseră două suflete înrudite. La auzul înspăimântătorului cuvânt generozitate, Scrooge se încruntă și clătină de cap, în timp ce îi dădea înapoi referințele. "În aceste zile de sărbătoare, domnule Scrooge," spuse unul dintre cei doi domni, luând în mână un toc, "este nevoie mai mult decât de obicei să-i ajutăm pe cei sărmani și suferinți. Mii de oameni duc lipsă de strictul necesar și alte sute de mii trăiesc în condiții mizere, domnule." "Nu mai există oare închisori?" strigă Scrooge. "Există o mulțime de închisori," spuse domnul, lăsând jos tocul. "Și ce fac sindicatele?" mai întrebă Scrooge. "Mai funcționează?" "Mai funcționează," replică domnul. "Nu aș putea spune că nu." "Atunci, legea pentru săraci mai este oare în vigoare?" spuse Scrooge. "Este și se aplică din plin, domnule." "Oh, îmi era teamă din cele spuse de dumneavoastră că între timp s-a întâmplat ceva și nu mai funcționează," spuse Scrooge. "Sunt bucuros că nu e așa." "Nu credem că ea hrănește trupul și sufletul mulțimilor," răspunse domnul. "Și de aceea câțiva dintre noi încercăm să strângem bani pentru a le putea cumpăra celor săraci mâncare și haine călduroase. Am ales aceste zile din an pentru că acum lipsurile se resimt mai mult ca oricând și abundența bucură inimile oamenilor. Dumneavoastră, cu ce sumă ați dori să contribuiți?" "Cu nimic," replică Scrooge. "Doriți să rămâneți anonim?" "Doresc să fiu lăsat în pace," spuse Scrooge. "De vreme ce m-ați întrebat, domnilor, ce doresc, acesta este răspunsul meu. Eu nu mă distrez de Crăciun și nu îmi permit să-i distrez pe alții. Îmi ajunge că plătesc instituțiile de care am pomenit, pentru că ele mă costă destul și săracii ar trebui să meargă acolo să le ceară ajutor. Nu sunt mulți cei care pot merge acolo, iar alții mai bine ar muri decât să ceară ceva." "Dacă așa doresc, atunci să moară," spuse Scrooge. "Mai bine și-ar împlini dorința. Astfel ar mai scădea populația, care este și așa prea mare. De altfel, să mă scuzați, nu sunt sigur de asta." "Dar ați putea ști," observă domnul. "Nu este treaba mea," replică Scrooge. "Omului îi ajunge să-și vadă de treburile lui și să nu se mai amestece în treburile altora. Ale mele îmi ocupă tot timpul. La revedere, domnilor." Văzând că nu mai are niciun rost să-și continue discuția, domnii plecară. Scrooge își reluă lucru cu o impresie mult îmbunătățită despre propria sa persoană și într-o stare de spirit mult mai destinsă ca de obicei. Între timp, ceața se îngroșase și mai tare, astfel încât oamenii alergau cu felinarele pâlpâinde în mâini prin întunericul care se lăsase, oferindu-se să meargă înaintea trăsurilor pentru a le arăta drumul. Vechiul turn al bisericii, al cărui clopot cu dangăt aspru privea parcă în jos, pe furiș către Scrooge, printr-o fereastră gotică, devenise invizibil și bătea orele și sferturile de oră de sus din înălțimea norilor, urmate de vibrații tremurândei, ca și cum dinții i-ar fi clănțănit în capul înghețat.
Frigul se întețise. Într-o curte de pe strada principală, câțiva muncitori reparau țevile de gaz și aprinseseră într-un cazan un foc mare, în jurul căruia se adunase un grup de oameni să se încălzească, privind încântați flăcările. Din țeava de apă, rămasă fără dop, apa curgea în neștire, transformându-se pe loc în gheață. Atracția magazinelor erau crenguțele și fructele atârnate în vitrinele luminate de lămpi, la lumina cărora obrajii palizi ai trecătorilor păreau îmbujorați. În magazinele de păsări și în băcănii, negoțul se făcea în joacă, părând un adevărat spectacol, fiind aproape imposibil de crezut că mai există asemenea principii serioase ca târguiala și vânzarea. Aflat în puternica fortăreață de la Mansion House, primarul le porunci celor 50 de bucătari și majordomi să gătească masa de Crăciun într-un mod demn de casa unui primar. Chiar și micul croitor, pe care îl amendase luna trecută cu 5 șilingi pentru beție și scandal în stradă, își pregătea în pod cârnații pentru a doua zi, în timp ce nevasta lui își luă copilul și plecă să cumpere carne. Vremea se făcu mai cețoasă și mai rece, un frig înțepător, pătrunzător și tăios. Dacă bunul sfânt Dunstan nu mușcase încă din nasul necuratului pe o vreme ca asta, în loc să-și folosească armele obișnuite, atunci, într-adevăr, nu ar fi dorit să piardă o asemenea ocazie. Posesorul unui mic nas roș de frigul înfometat, tot așa cum oasele sunt roase de câini, se năpustia asupra ușii lui Scrooge pentru a-i cânta un colin de Crăciun. Dar după primele cuvinte, "Dea Domnul să fii binecuvântat, nimic în lume să nu te înspăimânte, Scrooge apucă liniarul cu asemenea hotărâre, încât colindătorul fugi cuprins de panică, lăsând ceața și gerul tot mai puternic să se furișeze pe gaura cheii. Sosi și ora de închidere. Scrooge se sculă de pe scaun și îl anunță și pe funcționar care aștepta în colțul său și care, după ce stinse lumânarea, își puse pălăria pe cap. "Mâine vrei să fii liber toată ziua, nu-i așa?" spuse Scrooge. "Dacă sunteți de acord, domnule." "Nu sunt de acord," spuse Scrooge, "și nu este corect. Dacă ți-aș reține din salariu o jumătate de coroană pentru asta, de simți neîndreptății, nu-i așa?" Funcționarul zâmbi sfios. "Și totuși, tu ce crezi?" spuse Scrooge. "Eu nu sunt neîndreptățit atunci când te plătesc o zi fără să lucrezi?" Funcționarul îi atrase atenția că este vorba de o singură zi într-un an. "Nu este o scuză prea bună pentru a fura din buzunarul omului în fiecare an în ziua de 25 decembrie," spuse Scrooge, încheindu-și nasturii paltonului până la bărbie. "Dar îți dau voie să lipsești toată ziua, iar în dimineața următoare să fii aici cât mai devreme." Funcționarul promise că așa va face și Scrooge ieși pe ușă mormăind. Biroul fu închis într-o clipită și funcționarul, cu fularul larg atârnându-i peste mijloc, pentru că nu avea palton lung, se dădu pe gheață pe Cornhill până la capătul unei străduțe, de 20 de ori, bucuros că venise Crăciunul, și apoi fugi către casă cât de repede putu ca să se joace de-a baba oarba. Scrooge cină trist, în taverna lui obișnuită și mohorâtă și, după ce citi toate ziarele și își petrecu restul serii citind registrul său bancar, se duse acasă să se culce. Locuia în odaia care îi aparținuse cândva partenerului său răposat. Erau câteva camere mohorâte, aflate într-o clădire cu un aer trist, care nu prea mai avea ce să caute acolo, încât nimeni nu și-ar fi putut închipui că, pe când era o casă tânără, alergase jucându-se de avați ascunserea cu alte case, rătăcind drumul de întoarcere de fiecare dată. Era destul de bătrână și posomorâtă acum, pentru că nimeni nu mai locuia în ea. În afară de Scrooge, restul camerelor fiind închiriate pentru birouri. Curtea era atât de întunecată încât
până și Scrooge, care cunoștea fiecare piatră de pe jos, căuta drumul, bâșbâind cu mâinile prin aer. Ceața și chiciura atârnau deasupra vechii porți negre, încât părea că însuși spiritul vremii medita trist pe prag. Ciocănelul de la ușă nu avea nimic deosebit în el, în afară de faptul că era foarte mare. Cu siguranță că Scrooge îl văzuse în fiecare noapte și dimineață de când se mutase acolo. În plus, Scrooge era lipsit de imaginație, la fel cum era orice bărbat din Londra, chiar incluzând, poate merg prea departe, funcționarii și consilierii din Consiliul Orășenesc. Să adăugăm de asemenea că Scrooge nu se gândise niciodată până acum la Marley, până la menționarea din această după-amiază a aniversării de 7 ani de la moartea partenerului său. Și atunci să-mi explice cineva, dacă poate, cum a fost posibil ca Scrooge, care întorcea cheia în broasca ușii, să vadă, în loc de ciocănel, fața lui Marley, ciocănelul nesuferind nicio transformare. Fața lui Marley nu era înconjurată de ceața deasă, la fel ca celelalte obiecte din curte, ci lumina trist ca un homar într-o pivniță întunecată. Nu era supărată sau feroce, ci îl privea pe Scrooge la fel cum obișnuia și Marley să-l privească. Cu ochelarii lui fantomatici ridicați pe fruntea fantomatică, cu părul vulvoi ca sufla de un val de aer fierbinte și cu privirea fixă, cu toate că ochii erau larg deschiși. Din cauza ochilor și a feței lui livide, arăta înspăimântător, dar oroarea plutea în aer, contrar expresiei de pe fața sa, și nu putea fi controlată. În timp ce Scrooge privea amuțită această arătare, ea se transformă din nou în ciocănel. Aș minți dacă aș spune că nu s-a speriat sau că în sinea lui nu simțise această senzație teribilă pe care nu o mai simțise din copilărie. Dar el prinse din nou cheia pe care o lăsase din mână, o întoarse cu putere în broască, intră și a prins o lumânare. Înainte de a închide ușa, se opri o clipă nehotărât și privi cu grijă în spatele ei, ca și cum s-ar fi așteptat, plin de groază, să apară figura lui Marley. Dar acolo nu se afla nimic în afară de șuruburile și piulițele care fixau ciocănelul, așa că spuse "Piu, piu" și trânti ușa. Zgomotul ușii trântite se amplifică în toată casa ca un tunet. Fiecare cameră de la etaj și fiecare butoi de vin din pivniță păreau să aibă un ecou propriu. Scrooge nu era omul care să se sperie din cauza ecourilor. Închise ușa, traversă holul și urcă încet scările, având grijă ca flacăra lumânării să nu se stingă. În timp ce pășea pe scări, îi se păru că o umbră, ca o locomotivă, urcă în fața lui. Lumina lămpilor cu gaz din stradă nu reușea să pătrundă prea bine prin geamul ușii de la intrare, astfel că Scrooge înainta destul de greu prin beznă cu lumânarea lui. Dar Scrooge urcă mai departe, fără să-i pese câtuși de puțin. Întunericul este ieftin și lui Scrooge nu-i displăcea, dar, înainte de a-și închide ușa din lemn masiv, cercetă fiecare cameră. Își amintea destul de bine fața aceea, acesta fiind de fapt motivul care îl determina să facă lucrul acesta. Salonul, dormitorul și debaraua, toate erau așa cum trebuiau să fie. Nu era nimeni ascuns sub masă și nici sub canapea. În șemineu pâlpâia focul, ligheanul era pregătit și micul vas cu terci stătea pe pălicioară. Nu se ascundea nimeni în dulap și nici în cămașa lui de noapte, care atârna pe perete într-o poziție ciudată. Debaraua arăta la fel ca întotdeauna. Un grilaj vechi de sobă, niște pantofi vechi, 2 coșuri pentru pește, un stativ pe 3 picioare pentru lighean și un joc de cărți. Închise satisfăcut ușa camerei, după care o încuie pe dinăuntru,
contrar obiceiului său, întoarse cheia de 2 ori în broască. Astfel, baricadat, își desfăcu cravata de la gât, apoi îmbrăcă cămașa de noapte, își încălță papucii și se așeză în fața șemineului ca să-și mănânce terciul. În noaptea geroasă, focul abia mai pâlpâia. Fu nevoit să se așeze mai aproape, aplecându-se asupra lui ca să smulgă și cea mai mică senzație de căldură din grămăjoarea de jăratic. Șemineul era vechi, construit cu mult timp în urmă de un negustor olandez și ornat de jur împrejur cu niște plăci de ceramică olandeze ciudate, pe care erau pictate scene din scriptură. Erau picturi cu Cain și Abel, fiicele faraonului, regina din Saba, îngeri care cădeau din cer pe nori de puf, Avram, Belsazar, apostoli în bărci plutind pe mare. Erau acolo sute de fețe care îi atrăgeau privirea și totuși fața lui Marley, cel mor de 7 ani, apărea ca vechea nuia a profetului și totul dispăru pe dată. Dacă la început nu văzuse nimic pe niciuna din plăci, acum pe fiecare se afla câte o copie a feței bătrânului Marley, apărută din gândurile ce avuseseră puterea de a modela imagini pe suprafața lor. "Aiureli!" spuse Scrooge și traversă camera. După câțiva pași, se așeză din nou. Își lăsă capul pe spate și privirea ei se opri asupra unui clopoțel care atârna nefolosit în camera ce comunica cu un anumit scop de mult uitat cu o alta aflată la ultimul etaj al clădirii. Cu privirea pironită asupra lui, spre marea lui uimire și cu o frică ciudată și inexplicabilă, în suflet, văzu cum clopoțelul începe deodată să se balanceze, dar atât de încet încât abia de se auzea un sunet. Dar nu trecu mult timp și sunetul se auzi din ce în ce mai tare, urmat apoi de sunetul celorlalți clopoței din casă. Nu a durat mai mult de o jumătate de minut sau un minut, dar lui se păru că durase o oră. Sunetul clopoțeilor încetă dintr-o dată, la fel cum începuse, după care se auzi un zângănit care părea că vine din adâncul pământului, ca și cum cineva ar trage un lanț peste butoaile cu vin din pivniță. Scrooge își aminti apoi că auzise, povestindu-se, despre fantomele din casele bântuite, care trăgeau lanțuri după ele. Ușa pivniței se trânti de perete cu un zgomot surzitor, care acest zgomot de lanțuri se auzi din ce în ce mai aproape. La etajele de mai jos, urcând scările, și apoi îl auzi apropiindu-se de ușa lui. "Tot e o aiureală," spuse Scrooge. "Nu vreau să cred altceva." Se făcuse totuși palii la față atunci când, fără nicio avertizare, o siluetă intră în cameră, trecând prin ușa masivă și se opri în fața lui. La vederea arătării, flacăra anemică se mări și păru că strigă: "Îl cunosc! Este fantoma lui Marley!" Și apoi se făcu iarăși mică. Era aceeași față, era Marley, cu haina lui obișnuită, aceiași pantofi și ghete cu ciucuri zburliți, cu părul răvășit. Ținea strâns în mână lanțul lung, care se târa în urma lui ca o coadă. Când se apropie, Scrooge observă că pe lanț atârnau cutii de tablă, chei, lacăte, registre, acte și portofele greoaie din oțel. Corpul lui era transparent, astfel că Scrooge văzu prin haina lui cei 2 nasturi de la spate. Scrooge auzise adeseori vorbindu-se despre Marley că nu are măruntai, dar nu crezuse până acum. Nu credea nici în momentul de față, cu toate acestea îl privea și era conștient că stătea în fața lui, la fel cum îi simțea privirea înghețată și vedea batista petrecută peste cap și bărbie, pe care nu o observase până acum. Dar totuși era neîncrezător și în sinea lui se lupta cu sentimente contradictorii. "Ce vrei de la mine?" spuse Scrooge pe un ton caustic și mai rece ca niciodată. "Multe!"
Era vocea lui Marley, nu mai avea nicio îndoială. Dar tu cine ești? Mai bine întreabă-mă cine am fost. Atunci te întreb, cine ai fost? Spuse Scrooge aproape strigând. Ești cam pretențios pentru o umbră. Era cât pe ce să spună ca să fie o umbră, dar considerase că așa era mai bine. În timpul vieții mele am fost partenerul tău, Jacob Marley. Poți să stai jos? Îl întrebă Scrooge privindu-l neîncrezător. Da, pot. Atunci ia loc. Scrooge îl întrebase pentru că nu știa dacă o fantomă atât de transparentă ar fi în stare să se așeze pe scaun și, crezând că nu poate, acest fapt ar necesita o explicație stânjenitoare. Dar fantoma se așeze de partea cealaltă a șemineului, ca și cum ar fi fost un lucru obișnuit pentru ea. Tu nu crezi în mine?" observă fantoma. Nu cred," spuse Scrooge. Ce altă dovadă ai despre existența mea în afară de ceea ce simți?" Nu știu," spuse Scrooge. De ce nu ai încredere în ceea ce simți?" Pentru că," spuse Scrooge, simțurile mele sunt afectate de ceva. O mică dereglare a stomacului le face să mă păcălească. Tu ai putea fi o bucată nedigerată de carne, o lingură de muștar, o bucățică de cașcaval sau de cartof. Aduci mai multă mâncare decât amormânt, orice ai fi tu." Scrooge nu avea obiceiul să facă glume, iar în acel moment nici nu se simțea în stare. Adevărul este că încercase să glumească pentru a-și distrage atenția și de a nu mai simți teama, căci vocea asta fie făcuse să înghețe sângele în vine. Cum stătea așa, privind în tăcere ochii aceia sticloși, Scrooge simțea că se află chiar în preajma diavolului. Era ceva oribil în apariția nălucii, care părea înconjurată de un aer infernal. Scrooge nu putea să-l simtă pentru că, deși fantoma stătea nemișcată, părul ei, hainele și ciucurii pluteau în aer, parcă mișcați de vaporii fierbinți al unui cuptor. Vezi această scobitoare?" spuse Scrooge, reluând rapid atacul și dorind, chiar și pentru o secundă, ca privirea fixă a vedenii să nu mai stăruie asupra lui. O văd," răspunse fantoma. Nu te uiți la ea," spuse Scrooge. Dar totuși o văd," spuse fantoma. Bine," răspunse Scrooge. Nu am decât să o înghit și tot restul vieții mele voi fi urmărit de o armată de spirituși creați de mine. E o aiureală, îți spun eu, aiureală." În acel moment, spiritul început să strige și să-și scuture lanțul cu un zgomot și înfricoșător, încât Scrooge reuși cu greu să se țină de scaun și să nu leșine. Dar se îngrozi și mai mult atunci când stafia își desfăcu bandajul care îi înfășura capul, ca și cum în cameră ar fi fost prea cald și un maxilar inferior îi căzbă piept. Atunci Scrooge căzu în genunchi și își prinse fața în mâini. Ai milă de mine," spuse Scrooge. Apariție îngrozitoare, de ce mă necăjești?" Omule, cu mintea ta lumească," răspunse fantoma. Acum crezi că exist sau nu?" Acum cred," spuse Scrooge. Sunt nevoit să cred, dar de ce spiritele vin pe pământ și de ce ele vin la mine?" Fiecărui om îi se cere ca spiritul lui să umble printre tovarășii lui și să călătorească peste tot. Și, dacă spiritul nu merge în viață pe drumul cel drept, este condamnat să o facă după moarte. Este blestemat să hoinărească prin lume, o, vai mie, și să fie martor la ceea ce nu poate avea, dar ar fi putut avea pe când trăia pentru a fi fericit. Din nou, stafia scoase un țipăt, scuturându-și lanțul și frângându-și mâinile ei fantomatice. Porți lanțul la mâini?" spuse Scrooge tremurând. Spune-mi, de ce?" Port lanțul pe care l-am construit în timpul vieții," răspunse fantoma. L-am construit verigă după verigă și centimetru după centimetru." Scrooge început să tremure și mai tare. Sau mai bine,
continuă Fantoma. Ai vrea să știi greutatea și lungimea lanțului pe care tu însuți îl porți? Acum 7 ani era la fel de greu și de lung ca acesta și de atunci ai mai adăugat câteva verigi la el. Probabil este un lanț destul de greu pentru tine. Scrooge privi în jurul său ca și cum s-ar fi așteptat să fie înconjurat de 50 sau 60 de stânjeni de cablu de fier, dar nu văzu așa ceva. Jacob, spuse el cu o voce rugătoare, bătrâne Jacob Marley, te rog, mai spune-mi câte ceva. Fii bun și liniștește-mă. Nu am ce să-ți spun, spuse Fantoma. Toate astea vin de pe alte meleaguri, Ebenezer Scrooge, și sunt hotărâte de alții. Și nici nu mi este permis să spun tot ce aș vrea, ci o mică parte din ceea ce știu. Nu pot să stau prea mult timp într-un singur loc. Spiritul meu nu a trecut niciodată de clădirea în care am lucrat. Bagă bine de seamă la ceea ce îți spun. În timpul vieții, spiritul meu nu a hoinărit niciodată dincolo de limitele înguste ale încăperii noastre de bani și de aceea mă așteaptă zile grele. Scrooge avea obiceiul ca, în timp ce gândea, să-și țină mâinile în buzunarele de la spate. La fel făcu și acum, cântărind spusele Fantomei, dar fără să o privească sau să se ridice în picioare. Poate nu te-ai grăbit prea tare, Jacob, observă Scrooge pe un ton rece, cu o urmă de umilință și respect în voce. Nu m-am grăbit, repetă Fantoma. Ai murit de 7 ani, spuse Scrooge, și în tot acest timp ai călătorit. Tot timpul, spuse Fantoma, fără liniște, torturat fără încetare de remușcări. Călătorești mult? Întrebă Scrooge. Ca vântul, răspunse stafia. În acești 7 ani ai trecut probabil peste mări și țări, răspunse Scrooge. Auzind acestea, Năluca scoase încă un strigăt și își zângăni atât de groaznic lanțul în liniștea de mormânt a nopții, încât straja care umbla pe ulițe ar fi fost îndreptățită să-l pedepsească pentru perturbarea liniștei publice. Oh, sunt captiv și legat în fiare, strigă Fantoma, fără să știu câte veacuri de muncă neîntreruptă a creaturilor nemuritoare vor trebui să treacă pe acest pământ pentru a putea păși către veșnicie. Fără să știu că fiecare spirit creștin ce se află în mica lui sferă, oriunde ar fi, va afla că viața sa muritoare este prea scurtă pentru binele pe care l-ar putea face. Fără să știu că niciun regret nu poate aduce binele cuiva, pentru că a folosit în mod greșit șansa care i s-a acordat în viață. Cu toate acestea, și eu am fost la fel. Oh, și eu am fost la fel. Dar tu ai fost întotdeauna un bun negustor. Jacob, îngăimă Scrooge, care începuse deja să se gândească la propria sa persoană. Negoțul, strigă Fantoma, frângându-și mâinile din nou. Omenirea a fost negoțul meu, bunăstarea era negoțul meu, mila, îngăduința și bunăvoința, toate au fost negoțul meu. Tot ce am realizat în viață a fost doar o picătură de apă în oceanul atotcuprinzător a ceea ce ar fi trebuit să fac. Își ridică lanțul, ca și cum acesta ar fi cauza supărării sale zadarnice, și apoi îl trânti iarăși cu putere de pământ. Acum, la sfârșitul anului, spuse Năluca, sufăr cel mai mult. De ce oare mi-am întors privirile de la tovarășii mei și nu m-am uitat vreodată către steaua aceea binecuvântată care a condus pașii celui înțelept către locuința săracului? Oare eu nu aș fi putut ajuta vreun sărman? Scrooge era înspăimântat din ce în ce mai mult de vorbele Nălucii și începu să tremure teribil de tare. Ascultă-mă, strigă spiritul, pentru că nu mai am timp. Te ascult, spuse Scrooge, dar nu fi aspru cu tine, te implor. Nu înțeleg cum de poți să mă vezi. Am fost mult timp în preajma ta, fără ca tu să mă vezi. Nu era o afirmație prea plăcută. Scrooge tremura și își șterse sudoarea de pe frunte.
Pocăința nu este un lucru prea ușor pentru mine, continuă fantoma. În noaptea asta sunt aici ca să te avertizez că mai ai încă o șansă să nu-mi împărtășești soarta. Eu sunt speranța ta, Ebenezer. Mi-ai fost întotdeauna un bun prieten, spuse Scrooge. Îți mulțumesc. Vei fi vizitat, spuse fantoma, de către 3 spirite. Expresia de pe fața lui Scrooge semăna în acest moment cu cea a fantomei. Ai pomenit cumva despre Speranță Marley? Întrebă el cu o voce șovăielnică. Da. Mai bine nu pomenei, spuse Scrooge. Fără vizita lor, spuse fantoma, nu vei putea ocoli calea pe care am pășit eu. Va trebui să aștepți până mâine, când clopotul va bate ora 1. Nu ar putea să vină toți 3 deodată, Jacob? Încercă Scrooge. Cel de-al 2-lea va sosi în noaptea următoare, la aceeași oră, iar pe cel de-al 3-lea, așteptându-l în seara ce va urma, când se va auzi în turn ultima bătaie a orei 12. Pe mine nu mă vei mai vedea niciodată și spre binele tău să-ți amintești de convorbirea noastră. După ce rostia aceste cuvinte, Năluca își luă batista de pe masă și își legă capul ca la început. Scrooge recunoscu zgomotul făcut de dinții Nălucii când maxilarele îi se uniseră. Îndrăzni din nou să-și ridice privirile și văzu cum musafirul său se ridicase deja în picioare cu lanțul greu de jur împrejurul brațului. Fantasma pășea încet și cu fiecare pas pe care îl făcea, fereastra se deschidea puțin câte puțin, astfel încât, atunci când Năluca ajunse acolo, aceasta era larg deschisă. Îi făcu semn lui Scrooge să se apropie. Când se aflară la 2 pași unul de altul, fantoma lui Marley își ridică mâna, semn să nu mai facă niciun pas. Scrooge se opri. Nu pentru a-i se supune, ci mai mult de frică și uimire, pentru că, atunci când își ridică mâna, auzi în aer niște sunete nedeslușite de lamentări și regrete, vaete triste și pline de reproș. După ce ascultă un moment, Năluca se alătură vaetului funebru și zbură afară, în noaptea cea neagră și sinistră. Scrooge se apropie și privi pe fereastră plin de curiozitate. Prin aerul înghețat de afară se zăreau nălucile care hoinăreau încoace și încolo, gemând neliniștite. Fiecare purta lanțuri asemănătoare cu cele ale fantomei lui Marley. Erau legate unele de altele, s-ar putea să fi fost cârmuitori plini de păcate, neputând să zboare una fără cealaltă. Scrooge le cunoscuse pe unele dintre ele pe timpul când erau încă în viață. Recunoscuse o fantomă bătrână, îmbrăcată cu o haină albă, care avea legată de gleznă o hidoasă casă de bani și striga jalnic că nu poate ajuta femeia necăjită cu un copil în brațe care stătea în pragul ușii. Nenorocirea lor era în mod clar faptul că doreau să ajute oamenii, dar își pierduseră puterea. Ori aceste creaturi se pierduseră prin ceață, ori ceața le învăluise, Scrooge nu ar putea spune, dar odată cu ele se estompase și vocea lor tânguietoare. Și noaptea semăna din nou cu cea când el sosise acasă. Scrooge închise fereastra și verifică ușa prin care intrase fantoma. Era încuiată de 2 ori, cum încuiase cu propriile lui mâini, iar cuile erau la locul lor. Încercă să spună iarăși, aiureală, dar se opri la prima silabă și pentru că se simțea foarte obosit din pricina emoțiilor prin care trecuse, ori din cauza lumii nevăzute cu care se întâlnise, ori poate că din cauza conversației pe care o avusese cu fantoma sau din cauza orei târzii, merse să se culce fără să se mai dezbrace și a dormi pe îndată. Sfârșit. Capitolul 2. Primul spirit. Când Scrooge se trezi, era atât de întuneric, încât abia de se putea deosebi fereastra transparentă de pereții opaci ai camerei. Încercă să străpungă întunericul cu ochii lui scoditori, când auzi cum clopotul unei biserici învecinate
bătea al 4-lea sfert de oră, așa că ascultă să bată și ora. Spre marea lui uimire, da în gâtul greu al clopotului bătu 6, apoi 7 și de la 7 la 8, iar apoi până la 12, când se opri. 12. Era trecut de ora 2 când se culcase. Ceasul era stricat, cu siguranță. Probabil un țurțure de gheață intrase în mecanism și îl stricase. 12. Atinse arcul ceasului său pentru a-și corecta cel mai absurd ceas. După ce ajunse cu micul său ticăit la 12, acesta se opri. Nu se poate, își spuse Scrooge, să fi dormit o întreagă zi și o parte din noaptea următoare. Poate că s-a întâmplat ceva cu soarele și acum este 12 la amiază. Ideea îi se păru alarmantă și se dădu jos din pat, mergând pe bâșbâite către fereastră. Fu nevoit să șteargă gheața de pe geam cu mâneca halatului ca să poată vedea ceva, dar nu reuși să vadă prea multe. Era tot ceea ce putea face acum, pentru că afară era încă ger și un frig cumplit și nu se mai auzeau pașii grăbiți, ca și cum noaptea ar fi gonit ziua cea luminoasă și ar fi pus stăpânire pe întreaga lume. Aceasta fu o mare ușurare, deoarece s-ar fi pierdut toată elocvența cuprinsă în documentul care spunea că după 3 zile de la primire va trebui să plătiți această poliță domnului Ebenezer Scrooge sau la ordinul său. Scrooge se culcă la loc și se gândi încă o dată și încă o dată, dar nu reuși să priceapă nimic. Cu cât se gândea mai mult, cu atât era mai încurcat și cu cât încerca să nu se mai gândească, gândurile îi se învălmășeau mai tare în minte. Fantoma lui Marley îl preocupa tot mai mult. De câte ori încerca, în sinea lui să se convingă, după o matură chipsuință, că totul fusese doar un vis în mintea lui, se năștea ca un izvor puternic această veșnică întrebare fără răspuns. A fost vie sau nu? Scrooge rămase pe gânduri până când clopotul mai bătu încă 3 sferturi de ceas. Când deodată și-a amintit că fantoma îl prevenise că va primi o vizită atunci când clopotul va bate ora 1. Se hotărâ să rămână treaz până ce va trece de ora aceea, gândindu-se că nu va mai putea dormi, aceasta fiind poate cea mai înțeleaptă hotărâre pe care o putea lua. Sfertul de oră a fost atât de lung, încât fu convins că adormise fără să vrea și nu auzise ceasul. În cele din urmă, cu urechile ciulite, auzi clopotul bătând. Ding-dong! Este și un sfert, numără Scrooge. Ding-dong! Este și jumătate, spuse Scrooge. Ding-dong! Încă un sfert de ceas, spuse Scrooge. Ding-dong! Acum este ora 1, spuse Scrooge triumfător, și nu se întâmplă nimic. Doar după ce rosti aceste cuvinte, clopotul început să bată ora 1 și cu un dangăt adânc, mohorât, sumbru și melancolic. În acel moment, în cameră, licări o lumină și perdeaua de la patul său fu trasă la o parte. Fusese trasă de o mână și nu perdeaua de la picioare, ori cea de la spate, ci perdeaua din dreptul feței. După ce perdeaua a fost trasă, Scrooge se ridică în pat pe jumătate și se trezi față în față cu un musafir nepământean care îi trase perdeaua, aflându-se tot atât de aproape de el, pe cât sunt eu față de dumneavoastră. Avea o față ciudată, ca de copil, și totuși nu era un copil, ci mai mult un bătrân văzut prin ochii unui medium, care făcea să pară estompat și micșorat de mărimea unui copil. Părul care i-a târnat pe spate era alb și totuși fața lui nu avea niciun rid. Brațele i atârnau, lungi și puternice, de parcă ar fi purtat ceva neobișnuit de greu. Picioarele,
lui delicate erau goale, la fel ca și brațele. Era îmbrăcat cu o tunică de un alb pur, iar la brâu era legat cu o centură lucioasă, a cărei cataramă era foarte frumoasă. În mâini avea o ramură de vâsc și, în contradicție cu apariția sa glaciară, îmbrăcămintea era brodată cu flori. Dar lucrul cel mai ciudat era coroana de pe capul lui, care împrăștia un mănunchi de raze strălucitoare ce lumina totul, iar pălăria pe care acum o ținea sub braț avea, fără îndoială, rolul unui stingător pe care îl folosea în momentele neinteresante. Cu toate astea, când Scrooge îl privi mai bine, văzu că nu era singura lui ciudățenie. Căci centura îi strălucea când într-o parte, când într-alta, și ceea ce era luminat într-un moment, în altul era acoperit în întuneric. Astfel că apariția se schimba vizibil. Avea când un braț, când un picior. Acum avea 20 de picioare. Acum 2 picioare fără cap, acum un cap fără trup. Iar părțile corpului său nu aveau margini și își pierdeau conturul în strălucirea densă. Iar apoi își reluă iarăși vechea formă, mai clară ca niciodată. Domnule, nu ești cumva spiritul pe care îl așteptam? Întrebă Scrooge. Eu sunt. Vocea era caldă și plăcută, dar parcă vorbea de departe, cu toate că se afla aproape de el. Cine și ce ești tu? Întrebă Scrooge. Eu sunt fantoma Crăciunului trecut. Care Crăciun? Întrebă Scrooge, văzându-l atât de mic de statură. Din trecutul tău. Dacă l-ar fi întrebat cineva, poate că Scrooge nu ar fi spus adevăratul motiv, dar dorea neapărat să vadă spiritul cu pălăria pe cap și de aceea îl rugă să-și o pună. Ce vrei? Exclamă fantoma. Vrei să stingi cu mâinile tale lumești lumina pe care o eman? Nu este de ajuns că tu reprezinți una dintre acele cauze care au creat această pălărie și motivul pentru care am fost nevoit să o port bine îndesată pe cap atâta amar de vreme? Pe un ton respectuos, Scrooge tăgădui că ar fi intenționat să-l supere cu ceva sau că i-ar fi pus cu bună știință vreo pălărie pe cap în decursul vieții sale. Își făcu atunci curaj și îl întrebă cu ce treburi se află acolo. Am venit să te ajut, spuse fantoma. Scrooge îi mulțumi, dar nu se putu abține să nu se gândească că o noapte liniștită i-ar fi fost mult mai folositoare. Spiritul păru că i-a auzit gândurile, pentru că spuse pe îndată. Atunci să auzim cererea ta. Ai grijă! Își întinse mâinile puternice către el și îl prinse cu delicatețe de braț. Ridică-te și vino cu mine. Ar fi fost inutil ca Scrooge să invoce vremea rea de afară sau ora târzie ca nefiind prea convenabile mersului pe jos sau căldura din așternuș și termometru care arăta cu mult sub 0 grade, că avea pe el doar cămașa de noapte, papucii și boneta de noapte și că ar fi putut să răcească. Deși strânsoarea era delicată, ca unei mâini de femeie nu îi se putea împotrivi. Se ridică în picioare, dar când își dădu seama că spiritul ajunsese deja în dreptul ferestrei, îl prinse de haină într-un ultim gest de implorare. Eu sunt muritor, se împotrivi Scrooge, și aș putea să cad. Te voi atinge cu mâna pe piept, spuse spiritul, punându-și mâna pe inima lui și te vei simți în siguranță. De cum termină de vorbit, trecură prin perete și ajunseră deasupra unui drum de țară aflat în mijlocul unei câmpii. Orașul dispăruse cu totul. Nu se mai zărea nici urmă de el. Întunericul și ceața dispăruseră și ele, pentru că acum era o zi de iarnă senină și rece, cu pământul acoperit de zăpadă. Vai de mine, spuse uimit Scrooge. Sunt locurile unde am crescut. Aici am copilărit. Spiritul privi blând spre el. Cu toate că abia îl ținea, bătrânul Scrooge mai simțea încă atingerea lui delicată.
Simțea plutind în aer o mulțime de mirosuri, fiecare reamintindu-i sute de gânduri, speranțe și bucurii de mult uitate. Buzele îți tremură, spuse fantoma. Și ce văd acolo pe obrazul tău? Scrooge bâicui pe o voce neobișnuită că era un coș și rugă fantoma să-l ducă unde dorește. Îți mai amintești drumul? Întrebă spiritul. Mi-l amintesc, strigă Scrooge cu înflăcărare. L-aș găsi și cu ochii închiși. În timp ce mergeau, Scrooge recunoscu fiecare poartă, fiecare stâlp și fiecare copac și, în cele din urmă, ajunseră în apropierea unui mic orășel care avea o biserică și un pod ce treceau peste râul șerpuitor. Se zăreau câțiva ponei lățoși mergând la trap către ei, purtând niște băieți pe spate, care strigau către alți băieți aflați în șarete și căruțe conduse de țărani. Toți erau plini de entuziasm și strigau unii la alții până când câmpul se umplu de muzică veselă și aerul însuși se bucura de ea. Acestea nu sunt decât umbrele acelora care au trăit cândva pe aici, spuse fantoma. Ei nu sunt conștienți de prezența noastră. Călătorii, plini de viață, ajunseră în dreptul lor și Scrooge îi recunoscu pe fiecare în parte. Cât de tare se bucura la vederea lor! Ce mai străluceau ochii lui Re și cum îi mai sălta inima în piept când treceau pe lângă ei. Cât de fericit se simțea când îi auzeau urlându-și unul altuia, Crăciun fericit! Când se întâlneau pe drumuri sau în fața caselor. Ce însemna Crăciunul pentru Scrooge? Ce bine i-a adus vreodată în viață? Nu au plecat toți copiii din școală, spuse fantoma. A mai rămas acolo un copil singuratic, părăsit de prietenii săi. Scrooge spuse suspinând că-l cunoștea și oftă. În dreptul unei ulițe binecunoscute părăsiră strada principală și curând se apropiară de o casă construită din cărămizi de culoare roșie, având o morișcă de vânt sus pe acoperiș și un clopot care atârna sub ea. Era o clădire mare și părăsită, pentru că încăperile spațioase nu prea mai erau locuite. Pereții lor erau umezi și mucegăiți, ferestrele erau sparte, iar ușile erau ruginite. Găinile cotcodăceau prin curte, iar șopronul era acoperit de buruieni. Și înăuntru era la fel, pentru că după ce intrară în holul posomorât, își aruncară privirea spre încăperile reci, abia mobilate, ale căror uși rămăseseră deschise. În aer plutea un iz de pământ și sărăcie lucie, care venea mai degrabă de la fumul lumânării și nu de la aburii de la bucătărie. Fantoma și Scrooge traversară holul până ce ajunseră în dreptul unei uși din spatele școlii. Aceasta se deschise și în fața lor apăru o cameră lungă, mizeră și tristă, părând și mai sărăcăcioasă din cauza formei și a băncilor. Într-una din aceste bănci, un băiat singuratic citea așezat lângă un foc care abia mai ardea, iar Scrooge se așeză pe o bancă și plânse văzându-se pe sine așa cum fusese pe atunci. În clădire nu se auzea nici măcar un ecou, nici un chițăit sau vreun foșnet de șoareci în spatele lambriurilor. Nu se auzea nici o picătură căzând din burlanul pe jumătate dezghețat din curtea mohorâtă din spatele școlii. Nici un suspin nu venea dinspre crengile desfrunzite ale plopului trist, nici balansul leneș al ușii magaziei rămase goale, nici măcar un pâlpâi de flăcări. Cu toate acestea, înmuiară inima lui Scrooge, dându-i frâu liber lacrimilor. Spiritul îi atinse brațul, arătând către tânărul care citea atent. Deodată apăru un om în haine străine, a cărui figură se putea distinge clar. Era afară, în dreptul ferestrei, cu un topor în fip la cingătoare și ducea de căpăstru un catâr încărcat cu lemne. Dar ăsta-i Ali Baba, exclamă entuziasmat Scrooge. Era dragul și bătrânul Ali Baba. Da, știu cine e. Într-un an, de Crăciun, când tânărul acela singuratic a fost lăsat aici,
El a apărut pentru prima oară la fel ca acum. Sărmanul băiat și Valentin, spuse Scrooge, împreună cu Orson, fratele său mai mare, plecară. Și cum îl chemă pe acela care a fost dus a dormi la poarta Damascului? Nu-l vezi? Și e slujitorul sultanului care, încurcat de către duh, a făcut cum l-a tăiat capul. Ce-i trebuia lui să se căsătorească cu prințesa? Dacă partenerii de afaceri din oraș l-ar fi auzit pe Scrooge vorbind cu atâta seriozitate despre acest subiect, ba râzând, ba plângând, și ar fi văzut emoția și încântarea de pe fața lui, ar fi fost foarte surprinși. Uite și papagalul, strigă Scrooge, cu penele lui verzi și galbene și cu un moț ca o frunză de lăptucă crescut în vârful capului. Și el e aici. Sărmane Robinson Crusoe, așa i-a spus când acesta s-a reîntors pe insulă. Pe unde ai umblat, sărmane Robinson Crusoe? Omul credea că visează, dar nu era așa. Să știți că era chiar papagalul. Iată-l și pe vineri, alergând înfricoșat către micul pârâu. Hei, hei! Trecând repede de la o stare la alta, contrar firii sale, plin de compasiune față de copilul care reprezenta trecutul său, exclamă, sărmanul băiat, și început din nou să plângă. Aș dori ceva, mormăi Scrooge, băgându-și mâna în buzunar după ce șterse lacrimile din ochi cu mâna hainei, dar acum este prea târziu. Ce s-a întâmplat? Întrebă spiritul. Nu s-a întâmplat nimic, spuse Scrooge. Nimic. În noaptea trecută un băiat mi-a cântat la ușă un colin de Crăciun. Ar fi trebuit să-i dau ceva, atâta tot. Fantoma zâmbi gânditoare și dădu din mână, ca și cum ar fi spus, lasă, că la anul mai vine un alt Crăciun. La aceste cuvinte, copilul Scrooge se făcu mai mare și camera deveni mai întunecată și mai murdară. Pereții se micșoraseră și geamurile se spărseseră. Din tavan căzură fragmente de tencuială și apărură în loc scândurile dezgolite, iar Scrooge privea și nu înțelegea cum de era posibil așa ceva. El știa doar că totul se întâmplase cu adevărat și că acum era din nou singur, în timp ce restul băieților se duseseră acasă pentru a petrece vacanța de Crăciun. Acum el nu mai citea, ci se plimba în sus și în jos plin de disperare. Scrooge privi către fantomă și apoi clătină trist din cap, uitându-se îngrijorat spre ușă. Ușa se deschisese și o fetiță mult mai mică decât băiatul intră în cameră și, îndreptându-se ca o săgeată către el, îl îmbrățișă spunându-i: Dragul meu frate, am venit să te duc acasă, dragul meu frate, spuse copila, bătând din palmele ei micuțe în timp ce râdea în hohote. Să te duc acasă, acasă, acasă. Acasă, micuța mea, Fran? Îi răspunse băiatul. Da, spuse fetița plină de veselie, mergem acasă pentru totdeauna. Tata este mult mai bun ca până acum și acasă parcă suntem în rai. Într-o seară, pe când mă pregăteam de culcare, vorbea așa de frumos cu mine încât nu mi-a mai fost teamă să-l întreb încă o dată dacă te lasă să vii acasă. Atunci el a spus că da, poți veni și m-a trimis să te aduc acasă. Când vei crește mare, spuse fetița cu ochii larg deschiși, nu vei mai veni aici, dar mai întâi vom fi împreună de Crăciun și ne vom distra de minune. Ești o adevărată domnișoară, micuță Fran, exclamă băiatul. Ea bătut din palme și râse, încercând să-l mângâie pe cap, dar era prea mică de înălțime și râse din nou. Apoi se ridică în vârful picioarelor și îl îmbrățișă. Începu apoi să-l tragă către ușă plină de nerăbdare copilărească, iar el o urmă fără chef. În salon se auzi o voce asurzitoare. Aduceți jos cufărul domnișorului Scrooge. Atunci apăru însuși directorul școlii, care îl privi cu un aer feroce, iar confuzia lui crescu și mai mult când acesta îi strânse mâna. Apoi îi conduse pe amândoi în salonul cel mai frumos de acolo, în care hărțile de pe perete și globul pământesc erau parcă ceruite cu gheață. Apoi, ajuns și aici,
îi servi cu un vin ciudat de transparent și cu o prăjitură ciudat de grea și le servi tinerilor o mulțime de delicatese. În același timp, trimise un servitor slăbănoc să-i ofere un pahar cu ceva poștașului, care răspunse că îi mulțumește domnului, dar dacă este cumva din același butoi din care mai gustase și altă dată, atunci mai bine nu dorește. În acest timp, cufărul domnișorului Scrooge fusese legat pe poștalion, iar copiii își luară de-a dreptul bucuroși rămas bun de la directorul școlii și coborâră vesel pe aleea din grădină, în timp ce roțile trăsurii împrăștiau chiciura înghețată și zăpada de pe frunzele plantelor veșnic verzi ca pe o pulbere albă. A fost întotdeauna o ființă fragilă pe care ar fi suflat un vânt mai puternic, spuse Fantoma, dar a avut un suflet mare. Așa este, strigă Scrooge plângând. Ai dreptate, nu te contrazi, spirite. Domnul să mă ierte. A murit, spuse Scrooge, și cred că a avut și copii. Doar unul singur, răspunse Scrooge. Este adevărat, spuse spiritul, și acela este nepotul tău. Scrooge păru tulburat un timp, apoi răspunse scurt. Da. Cu toate că abia ieșiseră din școală, acum se aflau deja în mijlocul orașului plin de oameni, ale căror umbre treceau grăbite, unde umbrele căruțelor și ale trăsurilor se înghesuiau pe stradă în agitația și tumultul unui oraș adevărat. Magazinele erau împodobite, pentru că și aici sosise sărbătoarea Crăciunului, iar străzile erau luminate pentru că era seară. Spiritul se oprise în dreptul ușii unui depozit și îl întrebă pe Scrooge dacă știe ce este acolo. Auzi dacă știu, spuse Scrooge. Aici mi-am petrecut ucenicia. Intrară și la vederea unui bătrân domn cu o perucă pe cap, care stătea înapoi a unei mese de scris atât de înalte încât, dacă ar fi fost mai înalt cu 2 inci, ar fi dat cu capul de tavan, Scrooge strică entuziasmat. Privește, este bătrânul Fezziwig. Domnul să-l aibă în pază, uite că Fezziwig trăiește. Bătrânul Fezziwig lăsă tocul din mână, apoi aruncă o privire către ceas care arăta ora 7. Își frecă apoi mâinile, își potrivi haina lungă și se privi pe îndelete, apoi cu o voce plăcută și jovială strigă: Hei, voi de acolo, Ebenezer, Dick! Scrooge, cel de odinioară, care era deja un tânăr bărbat, intră plin de viață însoțit de colegul său. El este Dick Wilkins, îi spuse Scrooge fantomei. Doamne, iartă-mă, este chiar el. Am fost foarte apropiați. Sărmanul Dick. O, Doamne! Hei, veniți, băieții mei, spuse Fezziwig. În seara asta am terminat cu lucru. Este ajunul Crăciunului, Dick, este Crăciunul, Ebenezer. Haideți să închidem într-o clipită, strigă bătrânul Fezziwig, bătând din palme. Nu v-ar veni să credeți cât de repede se mișcară băieții la auzul acestor cuvinte. Ieșiră în stradă iute ca vântul ca să închidă obloanele. 1, 2, 3 le traseră, 4, 5, 6 le închiseră și le fixară, 7, 8, 9 și înainte să ajungeți cu număratul la 12, se întoarseră gâfâind ca niște cai de curse. Repejor, strigă bătrânul Fezziwig, alunecând cu mare iscusință din spatele mesei uriașe. Faceți ordine, băieții mei! Hai, Dick, și tu, Ebenezer, să facem ordine. Nu mai era nimic de aranjat sau să nu fi fost pus în ordine cu privirile bătrânului Fezziwig urmărindu-i. Terminară într-o clipită. Totul era împachetat ca și cum nu ar mai fi avut nevoie vreodată de acele lucruri. Podeaua era măturată și spălată, lampa era curățată, cărbunii proaspeți întețiră focul. Iar acum încăperea era curată, caldă, uscată și strălucitoare ca o sală de bar într-o noapte de iarnă. Intră apoi un lăutar cu niște partituri în mână și se îndreptară către masa cea înaltă, unde începu să zdrângăne din arcuș. Intră apoi doamna Fezziwig cu un zâmbet larg pe față. Intrară cele 3 domnișoare Fezziwig,
strălucitoare și simpatice. Intrară apoi cei 6 tineri ale căror inimi fuseseră frânte de ele. Mai intrară toți angajații și servitoarea însoțită de vărul ei, brutarul. Sosi și bucătăreasa cu prietenul fratelui său, lăptarul. Veni și băiatul de peste drum despre care se spunea că stăpânul său îi dădea prea puțină mâncare și care încerca să se ascundă în spatele unei fete din vecini, despre care se vorbea că stăpâna sa o trăsese de urechi. Intrară unul câte unul, unii plini de sfială, alții mai curajoși, unii cu grație, alții pășind mai ciudat, unii trăgându-se și împingându-se, dar, indiferent cum, intrară cu toții. Erau 20 de perechi care se prinseră de mâini și începură să danseze, învârtindu-se și strângându-se în grupuri. Perechile, mai în vârstă, întorcându-se mereu unde nu trebuia, iar cuplurile tinere luând-o de la capăt odată ajunși acolo. La un moment dat, bătrânul Fezziwig bătu din palme ca să oprească dansul și strigă: "Dansați bine, bravo!" Iar lăutarul își îngropă fața într-o oală cu bere neagră adusă special pentru această ocazie. Apoi, după ce se odihni cu toate că nu mai aveau dansatori, se apucară din nou să cânte, ca și cum cel ce cântase înainte nu fusese tot el, ci altcineva pe care, extenuat, îl căraseră acasă. Iar acum el trebuia să-l întreacă cu orice chip într-o luptă pe viață și pe moarte. Au urmat din nou multe dansuri, mâncară prăjituri și plăcinte cu carne, friptură rece și afumată, băură vin, fier și bere din belșug. Dar distracția veni după friptură, când lăutarul, un viclean, tipul de om care știa bine ce vroia, început să cânte Sir Roger de Coverley. Atunci, domnul Fezziwig o invită la dans pe doamna Fezziwig, urmați de alte 23 de perechi, oameni care luau dansul în serios, oameni care dansau mai bine chiar decât pășeau. Chiar dacă ar fi fost de 2 ori mai mulți sau de 4 ori, bătrânul Fezziwig ar fi putut să le fie pereche, la fel și doamna Fezziwig. Aceasta din urmă era demnă de a fi partenera lui în toate sensurile. O lumină păru că iese de sub tălpile domnului Fezziwig. Strălucea prin toată sala de dans ca lumina lunii. Nu puteai să prevezi în ce se vor transforma mai departe. Și când bătrânul Fezziwig și doamna Fezziwig terminară de dansat, înaintară și se retrăseseră, cu mâinile împreunate, se înclinară și se învârtiră și reveniră din nou la locul lor. Fezziwig încheie dansul cu atâta îndemânare, încât picioarele păreau că îi se ridicaseră în aer, după care reveni din nou pe pământ, fără să se clatine. Când ceasul bătu ora 11, micul bal luă sfârșit. Domnul și doamna Fezziwig își luară rămas bun la ieșirea din sală, de la fiecare persoană în parte, urând fiecăruia Crăciun fericit. După ce toți plecară, în afară de cei 2 ucenici, le urară și lor la fel și după ce vocile vesele nu se mai auziră, băieții merseră să se culce sub teșgheaua din spatele prăvăliei. În tot acest timp, Scrooge se purtase ca unul care nu mai era în toate mințile. Retrăia tot ce vedea și se simțea ca Scrooge cel de odinioară. Își amintea tot ce se întâmplase, se distrase și trecuse prin cea mai stranie întâmplare. Dar când nu a mai văzut fața strălucitoare a celui de odinioară și a lui Dick și își aduse aminte de spirit, deveni conștient că acesta îl privea cu atenție, în timp ce deasupra capului său lumina strălucea tot mai tare. Și un lucru atât de neînsemnat, spuse spiritul, poate să mulțumească oamenii aceștia sărmani. Neînsemnat, repetă Scrooge. Spiritul îi făcu semn să asculte vorbele celor 2 ucenici, care îl lăudau din suflet pe Fezziwig și spuse apoi: "Ce părere ai? Nu este adevărat? El a cheltuit câteva lire din banii tăi de muritor, cred că 3 sau 4. Sunt oare atât de mulți încât merită să fie lăudat?" "Nu e vorba de asta," spuse Scrooge pe un ton aprins, vorbind fără să gândească, la fel ca fostul Scrooge cel de odinioară.
El are puterea să ne facă fericiți sau nefericiți, munca să ni se pară ușoară sau o povară, o plăcere sau un chin. Eu cred că puterea lui zace în cuvinte și în priviri, în lucruri mărunte și fără importanță, încât este imposibil să le enumeri. Fericirea pe care el o dăruiește prețuiește o avere. Simți privirea spiritului ațintită asupra sa și se opri. Ce se întâmplă?" întrebă spiritul. Nimic deosebit," răspunse Scrooge. S-a întâmplat ceva?" insistă spiritul. Nu," spuse Scrooge. Aș dori acum să-i pot spune câteva cuvinte funcționarului meu." Atâta tot. Scrooge, cel de odinioară, stinse lămpile ca și cum i-ar fi îndeplinit dorința, iar Scrooge și spiritul se treziseră din nou afară. Timpul meu trece, observă spiritul, să ne grăbim. Aceste cuvinte nu erau adresate lui Scrooge sau cuiva de față, dar își făcură imediat efectul, pentru că Scrooge se revăzut din nou. Acum era mai bătrân, era în floarea vârstei. Pe fața lui nu se vedeau încă ridurile aspre și rigide de mai târziu, dar se puteau zări primele semne semănate de grijile lui și de zgârcenie. În priviri îi se citeau dorința, lăcomia și nerăbdarea care își săpaseră deja adânc rădăcinile. Nu era singur, pentru că lângă el se afla o tânără frumoasă, îmbrăcată în haine de doliu și în ochii căreia se zăreau lacrimi care luceau în lumina emanată de spiritul Crăciunului de odinioară. Contează prea puțin pentru tine," șoptia. Un alt idol mi-a luat locul în sufletul tău și dacă el îți va aduce bucurie și liniște în anii care vor urma, așa cum aș fi vrut să încerc eu să fac, atunci nu am de ce să jelesc." Cu ce idol te-am înlocuit?" răspunse el. Cu unul de aur." Aceasta este nedreptatea sorții," spuse el. Nimic nu este mai greu ca sărăcia, iar dorința de îmbogățire nu poate să fie condamnată atât de sever." Îți este teamă de soartă," răspuse ea cu blândețe. Toate dorințele tale s-au contopit într-una singură, departe de josnicia lumii. Am văzut cum ai renunțat la visele tale nobile, unul după altul, până când pasiunea cea mare, câștigul a pus stăpânire pe tine. Nu-i așa?" Și ce-i cu asta?" ripostă el. Și ce-i dacă am devenit mai înțelept? Nu m-am schimbat deloc față de tine." Ea își clătină capul. Oare? Înțelegerea noastră este veche. Ea a fost încheiată pe vremea când amândoi eram săraci și mulțumiți cu viața noastră și, în timp, averea noastră s-ar fi înmulțit. Tu ești cel care s-a schimbat. Pe vremea aceea erai alt om. Eram tânăr, spuse el neliniștit. Chiar propriile tale sentimente îți spun că nu erai ceea ce ești acum, replică ea. Asta sunt eu, cea care ți-am promis că te va face fericit pe vremea când sufletul ni se contopise, iar acum sunt nefericită că nu mai gândim la fel. Nu-ți voi spune cât de mult și cât de adânc m-am gândit la asta. Pot doar să-ți spun că îți redau libertatea. Am dorit eu vreodată să-mi recapă libertatea? Prin cuvinte nu, niciodată. Atunci, cum? Prin faptul că te-ai schimbat, sufletul ți s-a schimbat, ai un alt crez în viață, o altă speranță la capătul ei. A dispărut tot ceea ce a fost și a făcut ca iubirea noastră să valoreze în ochii tăi. Dacă nu ar fi intervenit între noi, spuse fata cu o privire caldă, dar hotărâtă, spune-mi, ai fi încercat să mă recucerești? O, știu că nu. El păru că este de acord cu justeța acestei presupuneri, în ciuda a ceea ce gândea, dar spuse cu greutate. Tu crezi că nu? Aș fi fericită să cred altceva dacă aș putea, răspunse ea. Doar Domnul știe. Când mi-am dat seama de acest adevăr, am știut că poate fi puternic și irezistibil. Dar dacă ai fi fost liberă astăzi, mâine sau ieri, pot chiar să cred că ai fi ales o fată fără zestre, tu, cel care cântărești totul prin câștig, dar dacă ai fi ales o asemenea fată, ai fi încălcat principiul care te călăuzește, pentru că eu știu că în scurt timp ți-ar fi părut rău.
dar eu îți redau libertatea cu dragă inimă pentru dragostea pe care ți-am purtat-o cândva. El păru că vrea să vorbească, dar ea reluă fără să-l observe. Poate că te doare amintirea a ceea ce a făcut și a fost și mă face să sper că da, dar nu pentru mult timp, pentru că tu o vei alunga din amintire bucuros ca pe un vis neprofitabil din care, din fericire, te-ai trezit. Să ai parte de fericire în viața pe care ți-ai ales-o. Ea îl părăsi, în timp ce ei se trăgeau la o parte, făcându-i loc să treacă. Spirite, spuse Scrooge, nu vreau să mai văd nimic, du-mă acasă. Îți face plăcere să mă chinuiești? Doar încă o umbră, exclamă spiritul. Nu mai vreau, strigă Scrooge. Nu vreau să o văd, nu mai arăta nimic. Dar spiritul cel neîndurător îl prinse în brațele sale și îl obligă să se uite la următoarea întâmplare. Acum erau într-un alt loc. Erau într-o cameră nu prea mare și nu foarte spațioasă și arătoasă, dar confortabilă. Lângă focul aprins în șemineu stătea o tânără frumoasă, care semăna cu cea pe care o văzuse înainte, încât Scrooge crezu că era aceeași fată, până când observă că era o femeie de vârstă mijlocie care stătea lângă fiica ei. În cameră era gălăgie mare pentru că era plină de copii și, spre deosebire de celebra ceată din poem, nu erau 40 de copii purtându-se ca unul singur, ci fiecare copil se purta ca 40 de copii. Gălăgia întrecea orice imaginație, dar nimănui nu părea să-i pese, ci din contra, mama și fiica râdeau din toată inima, distrându-se pe cinste. Mai târziu intrară și ele în joc, ajungând să fie jefuite fără milă de tinerii tâlhari. Ce n-aș fi dat să fiu unul dintre ei? Cu toate acestea, nu aș fi putut să fiu atât de obraznic. Nu. Nici pentru toate comorile din lume nu aș fi tras și nu aș fi smuls părul acela împletit. Și nu aș fi tras nici de prețiosul pantofior Domnul să mă aibă în pază. Și nu m-aș fi luptat cu ea așa cum au făcut țâncii aceia plini de îndrăzneală, ci m-aș fi așteptat să fiu pedepsit. Și totuși, mi-ar fi plăcut foarte mult să-i ating buzele, să o întreb dacă îmi dă voie să-i privesc ploapele lăsate peste ochii triști, să-i despletesc părul a cărui singură șuviță ar fi avut o valoare neprețuită. Pe scurt, trebuie să mărturisesc că mi-ar fi plăcut să mai fiu încă o dată copil ca să pot prețui acei ani. Se auzi acum o bătaie în ușă, urmată imediat de o mare agitație. Și ea se trezi, cu fața surâzătoare și cu hainele în neorânduială, în mijlocul unui grup gălăgios de copii îmbujurați, adunați la timp pentru a-și întâmpina tatăl care sosise acasă, însoțit de un om cu brațele încărcate cu daruri de Crăciun. Urmară apoi țipete de bucurie și se aruncară asupra însoțitorului neajutorat. Se urcară pe scaune ca să plonjeze cu mâinile prin buzunare, îi smulseră din mâini pachetele învelite în hârtie, îi traseră de cravata de la gât, îi înghiontiră cu picioarele și cu pumnii în semn de dragoste nestăvilită. Ce mai țipete de bucurie și de încântare scoteau când își primea fiecare pachetul. Și ce groază îi cuprindea când aflară că bebelușul își dusese la gură o tigaie de jucărie și se bănuia că înghițise curcanul lipit pe o farfurie de lut. Urmă o imensă ușurare pentru că fusese doar o alarmă falsă. Nici nu se poate descrie bucuria, recunoștința și extazul care îi cuprinsese. Dar, rând pe rând, copiii emoționați plecară să se culce și glasurile lor se stinseră încetul cu încetul. Privi mai atent ca niciodată, Scrooge văzu că stăpânul casei se așezase lângă șemineu, alături de soția și de fiica sa. Bel, spuse soțul, întorcându-se cu un zâmbet către soția sa, în după-amiaza asta ți-am văzut un vechi prieten. Cine era? Ghicește! Dar nu pot să ghicesc, să încerc totuși, adăugă ea râzând, domnul Scrooge. Da, era domnul Scrooge. Am trecut pe lângă clădirea unde lucrează și, cum fereastra nu era închisă și înăuntru se vedea lumina unei lumânări, nu m-am putut abține să nu mă uit.
Am auzit că asociatul său este pe moarte și el stătea acolo singur. Cred că nu mai are pe nimeni. Spirite, spuse Scrooge cu o voce tremurândă, ia-mă de aici! Ți-am spus că acestea sunt umbrele trecutului, spuse Năluca, că ele reprezintă ceea ce vezi. Să nu dai vina pe mine. Du-mă de aici, exclamă Scrooge, nu mai pot să mă uit. Se întoarse și privi către Spirit, pe chipul căruia apăreau fragmente ale fețelor pe care le văzuse. Lasă-mă, du-mă înapoi, nu mă mai bântui. În timp ce se lupta cu spiritul, acesta nu păru să opună vreo rezistență și Scrooge văzu că lumina mult mai puternică ca până acum și, făcând legătura cu influența pe care acesta o avea asupra sa, îi îndesă pălăria pe cap și lumina se stinse. Spiritul se micșoră sub apăsare, astfel că stingătorul îl acoperi cu totul. Dar, cu toate că Scrooge l-a apăsat din toate puterile, lumina țâșnea ca un șuvoi neîntrerupt de sub pământ. Simțea că obosise deja și capul îi se învârtea. Se trezi din nou în dormitorul său, ținând strâns în mâini boneta de noapte și se îndreptă, clătinându-se către pat, unde căzu într-un somn adânc. Capitolul 3. Cel de-al doilea spirit. Trezindu-se în mijlocul unui sfărăit nemaipomenit, stând în pat pentru a-și aduna gândurile, Scrooge nu avea cum să știe că ceasul se apropia din nou de ora 1. Își revenise în simțire exact la momentul potrivit, căci, în curând, avea să discute cu al doilea mesager trimis de către Jacob Marley. Pe când se întreba care din perdelele lui vor fi trase de către acest nou spirit, simți un frig pătrunzător în oase, iar cu propriile mâini le trase pe fiecare în parte și, cuibărindu-se din nou în pat, privi cu atenție în jurul patului. Căci vroia să-i arate spiritului că nu este teamă și, mai presus de toate, nu vroia să fie luat prin surprindere și să se piardă cu firea. Bărbații puternici, care se fălesc că sunt obișnuiți cu diferite lucruri și care se comportă la fel în fiecare moment al unei zile, sunt capabili să facă față aventurii și asta pentru că se pricep la orice, începând cu aruncatul monedei și ajungând chiar la omucidere. Fără îndoială că între aceste două extreme se împart diferite clase de subiecti. Fără să mă hazardez în privința lui Scrooge, mă pot baza pe dumneavoastră că veți crede că omul nostru era pregătit pentru un soi de apariții ciudate și că, indiferent dacă s-ar fi ivit un bebeluș sau un rinocer, Scrooge nu ar fi fost deloc mirat. Acum, fiind pregătit pentru aproape orice tip de apariție, trebuie să vă spun că nu era însă deloc pregătit să nu vadă niciuna. Iar atunci când ceasul bătu ora 1 și nimic nu se ivi, început deodată să tremure. Trecură 5 minute, apoi 10 minute și chiar un sfert de oră, dar nimic nu apăru. În tot acest timp zăcea în patul lui, iar peste el cădea o lumină roșiatică ce se răspândea atunci când ceasul bătea ora și care, fiind doar o simplă fâșie de lumină, îl speria mai mult decât ar fi putut o face o duzină de fantome, căci nu știa ce putea aceasta să însemne sau ce era de fapt. Iar, câteodată, se temea că el însuși era un caz interesant de ființă iradiantă și nici măcar nu era conștient de acest lucru. Totuși, într-un sfârșit, început să se gândească, așa cum v-ați fi așteptat și m-aș fi așteptat, căci întotdeauna e mai ușor să știi ce este de făcut atunci când este vorba de problema altcuiva. Cum ziceam, într-un sfârșit început să se gândească că sursa și misterul acestei luminițe fantomatice se regăsea în camera de alături, de unde chiar părea să vină. Această idee puse stăpânire pe mintea lui și, ridicându-se ușor din pat, își târâi papucii de casă către ușă. În momentul în care Scrooge puse mâna pe zăvor, o voce ciudată îl strigă pe nume și îi porunci să intre. Se supuse. Era camera lui, nu încăpea nicio îndoială, dar suferise transformări surprinzătoare. Pereții și tavanul erau pictați într-un verde deschis
și păreau a face parte dintr-o pădurice fermecată. Din fiecare colț cânteia bobițe luminoase. Frunze uscate de laur, vâsc și iederă reflectau lumina de parcă numeroase oglinzi ar fi fost împrăștiate pe acolo. Iar o flacără uriașă se înălță pe hord, ca și cum acea pietrificatoare a inimii nu apăruse niciodată pe vremea lui Scrooge sau a lui Marley sau de-a lungul atâtor ierni trecute. Pe podea îngrămădite una peste alta erau curcani, gâși de carne de vânat, găini, porci mistreți, bucăți mari de carne, purcei de lapte, șiruri de cârnați, plăcinte cu carne, budinci cu prune, butoaie cu stridii, castane prăjite, mere roșii, portocale zemoase, pere mălăiețe, prăjituri uriașe, iar din vasele pline cu pungi fierbinte se ridicau aburi delicioși ce umpleau camera. În vârful grămezii era așezat un uriaș vesel, impunător la vedere, cu o torță aprinsă pe care o ținea sus, luminându-i fața lui Scrooge, în timp ce acesta privea pe furiș prin cameră. "Intră," spuse spiritul, "intră ca să mă cunoști mai bine, omule." Scrooge păși timid și își ridică privirea în fața acestui spirit. Nu mai era acela Scrooge curajos de mai înainte și, deși spiritul îl privea cu ochi blânzi și senini, el nu se simțea bine privindu-i. "Eu sunt spiritul Crăciunului prezent," spuse uriașul. "Uită-te la mine." Scrooge îl privi cu respect. Era îmbrăcat într-o robă sau o mantie simplă, verde, tivită cu blană albă. Acest veșmânt îi atârna pe trup, încât pieptul era larg dezvelit, ca și cum ar fi fost conceput să fie acoperit sau ascuns de către niciun truc. Picioarele lui, care se puteau vedea ieșind de sub poalele veșmântului, erau și ele goale, iar pe cap nu purta decât o coroniță de laur, care avea din loc în loc țurțuri lucioși. Buclele lui cafenii îi atârnau liber pe umeri, iar fața era senină, ochii strălucitori, brațele erau deschise, vocea lui era voioasă, purtarea lui neîngrădită și aerul vesel. La mijloc purta o teacă fără sabie, iar cuțitul învechit era ruginit. "Nu ai mai văzut pe nimeni ca mine?" exclamă spiritul. "Nu, niciodată," răspunse Scrooge. "Nu te-ai întâlnit niciodată cu vreo rudă de-a mea? Adică cu frații mei mai mari, pentru că eu sunt foarte tânăr," continuă Năluca. "Nu cred," zise Scrooge. "Mi-e teamă că nu. Ai mulți frați spirite?" "Mai bine de 1800, răspunse spiritul. "Sunteți o familie mare," bolborosi Scrooge. Spiritul Crăciunului prezent se ridică în picioare. "Spirite," spuse cu un aer supus Scrooge, "du-mă oriunde vrei. Aseară n-am vrut să mă supun de la bun început și am învățat o lecție care mă face să-ți dau ascultare acum. În seara asta, dacă ai ceva să mă înveți, lasă-mă să profit de pe urma învățăturii. Atingem roba." Scrooge făcu tocmai cum mi se spusese și se ținu de robă cu putere. Laurul, vâscul, fructele sălbatice, iedera, curcanii, gâștele, carnea de vânat, găinile, mistreții, carnea, porcii, cârnații, stridiile, plăcintele, budincile, fructele și punciul dispărură într-o clipă. La fel dispăru și camera, focul, lumina roșiatică, ora nocturnă, iar ei stăteau pe străzile orașului în dimineața de Crăciun, unde, căci vremea era tare aprigă, oamenii făceau zgomote aspre, dure și neplăcute, în timp ce curățau zăpada de pe drumul din fața locuințelor lor, iar din vârful caselor, băieții erau încântați să arunce zăpada de pe acoperiș, care se împrăștia pe drum în mici furtuni de zăpadă. Fațadele caselor erau destul de negre, iar ferestrele erau și mai negre, contrastând puternic cu întinderea netedă de zăpadă albă așezată pe acoperișuri și cu zăpada
și mai murdară de pe jos, brăzdată de roțile greoaie ale căruțelor și ale trăsurilor. Brazde care se întretăiau de sute de ori acolo unde străzile se intersectau, croind șanțuri încălcite, greu de urmărit în stratul gros de noroi galben și apă înghețată. Cerul era întunecat, iar pe străzile cele mai înguste plutea o ceață colburoasă, jumătate dezghețată, jumătate înghețată, ale cărei particule mai grele decât aerul coborau ca o aversă de atomi de funingine, ca și cum toate hornurile din Anglia luaseră foc, toate odată, și ardeau după cum vroiau ele. Nu era nimic voios în legătură cu clima sau cu orașul și totuși era un aer de bucurie ce nu poate fi egalat, în ciuda încercărilor, de către cel mai proaspăt aer și cel mai strălucitor soare de vară, căci oamenii, care curățau cu lopata zăpada din fața caselor lor, erau veseli și plini de încântare. Se strigau unul pe celălalt de după garduri și din când în când aruncau în glumă câte un bulgăre de zăpadă, distrându-se mult mai bine decât dacă ar fi spus bancuri și râzând cu poftă, indiferent dacă nimereau sau nu. Magazinele în care se vindeau păsări de curte mai erau încă deschise, iar vânzătorii de fructe radiau de încântare. Erau acolo coșuri mari și rotunde cu castane, ce aveau forma vestelor bătrânilor bărbați veseli, ce se rezemau de uși și se împiedicau pe stradă în plina lor importanță. Erau și cepe din Spania, cu coaja maroniu roșcată și bulb mare, lucind de sănătoase ce erau, precum călugării spanioli, și făceau viclene cu ochiul de pe rafturile unde erau așezate către fetele care treceau pe lângă ele, privind cu sfială către crenguțele de brad, atârnând. Mai erau pere și mere îngrămădite în piramide înalte și colorate, ciorchini de struguri ce atârnau din cârlige mărețe și erau puși acolo de către vânzători pentru a le face poftă trecătorilor. Erau și grămezi de alune, maro și pufoase, amintind prin mirosul lor de plimbările prin pădure și de foșnetul frunzelor uscate. Erau și mere moi de Norfolk, îndesate și oacheșe, contrastând puternic cu galbenul portocalelor și al lămâilor și fiind foarte zemoase, păreau a implora să fie luate acasă în pungi de hârtie și apoi mâncate după cină. Peștii, aurii și argintii, expuși într-un vas de sticlă între aceste fructe, deși făceau parte dintr-o rasă simplă cu sânge rece, păreau să știe că se întâmplă ceva acolo și se roteau încoace și încolo cu mișcări lente și nepăsătoare prin mica lor lume din vasul cu apă. Băcăniile! Oh, băcăniile! Mai aveau un pic și închideau. Trăseseră deja 2 jaluzele, sau poate doar una, dar ce priveliște se putea vedea printre ele! Nu numai că balanțele cântarului scoteau sunete vesele și cristaline, sau că hârtia de cadouri și șnururile se îmbinau atât de frumos, dar și zângănitul bidoanelor de colo-colo creau senzația de bucurie, alături de mirosuri amestecate de ceai și cafea ce gâdilau nările, de stafidele atât de bombate și rare la vedere, de migdalele atât de albe, de bețișoarele de scorțișoară atât de lungi și de drepte, de celelalte mirodenii ispititoare, de fructele coapte și glazurate, presărate cu zahăr, ce îi făceau până și pe cei mai rezistenți privitori să simtă căleșină de poftă. Din aceeași priveliște de vis făceau parte și smochinele cărnoase și zemoase, prunele franțuzești ușor acrișoare așezate în cutiile lor. Totul era gustos și îmbietor, căci era gătit pentru sărbătoarea de Crăciun. Dar clienții erau așa de grăbiți și de nerăbdători, încât se împiedicau la intrare unii de alții, ciocnindu-și cu putere coșurile de răchită, uitându-și cumpărăturile pe deșghea și întorcându-se apoi după ele și făcând tot felul de încurcături ce stârneau râsul. În acest timp, băcanul și ajutoarele lui erau atât de amabili și de voioși, încât inimile lucioase de metal cu care își legaseră șorțurile la spate erau chiar inimile lor, pe care le purtau la vedere pentru ca stâncuțele să le ciugulească dacă doreau. Dar apoi clopotnițele chemară oamenii la biserică
și aceștia ieșeau în grupuri pe străzi îmbrăcați în cele mai bune haine și având fețe vesele. Iar, în același timp, de pe străduțele alăturate se ivi o mulțime de oameni ducându-și vasele de mâncare la brutărie. Spiritul părea foarte interesat atunci când acești oameni își făcură apariția. Stăteau alături de Scrooge în ușa brutăriei, iar pe când aceștia treceau, spiritul stropea din torță tămâie asupra vaselor cu mâncare. Era o torță destul de ciudată, căci, odată sau de 2 ori, atunci când oamenii se îngrămădeau și unii rosteau cuvinte supărătoare, spiritul arunca câteva picături peste ei și deodată se linișteau. Spuneau că este păcat să te cerți în ziua de Crăciun. Și așa și era. În numele lui Dumnezeu așa era. După ceva timp, clopotele se opriră, iar băcăniile se închiseseră. Și totuși se vedea o umbră ce se ridica de la aceste cine și de la cei ce încă mai găteau, înălțându-se de deasupra cuptorului ca o pată dezghețată. Iar drumurile fumegau de parcă și pietrele găteau. Are o aromă anume ce stropești tu din torță?" întrebă Scrooge. Da, aroma mea." Se potrivește oricărui fel de mâncare din această zi?" îl chestionă Scrooge. Pe oricare cină dăruită cu bunătate și mai ales peste cele dăruite săracilor." De ce mai ales peste cele dăruite săracilor?" întrebă Scrooge. Pentru că ei au nevoie de ea cel mai mult." Spirite, spuse Scrooge după un moment de reflexie. Mă întreb cum de tocmai tu, din toate ființele care locuiesc în nenumăratele lumi ce ne înconjoară, voiești să stingherești bucuria inocentă a acestor oameni. Eu? Strigă spiritul. Ei lăsa fără cină în fiecare a 7-a zi, care de multe ori este singura zi în care ei mănâncă, spuse Scrooge. Nu-i așa? Eu? Strigă iar spiritul. Tu vrei să închizi aceste locuri în cea de-a 7-a zi, spuse Scrooge, și în final obții același lucru. Eu să vreau asta? Exclamă spiritul. Iartă-mă dacă greșesc. Totul s-a înfăptuit în numele tău sau cel puțin în numele familiei tale, spuse Scrooge. Sunt câțiva pe acest pământ al tău care pretind, răspunse spiritul, că ne cunosc și care săvârșesc în numele nostru fapte nedemne, mânate de mândrie, reavoință, ură, invidie și egoism, dar sunt atât de necunoscuți nouă ca și cum nu ar fi trăit vreodată. Ține minte asta și acuză-i pe ei pentru faptele lor și nu pe noi. Scrooge jură că așa va face și merseră mai departe spre suburbiile orașului, la fel de invizibil ca și până acum. Spiritul era înzestrat cu o putere remarcabilă, pe care Scrooge o observase pe când se afla la băcănie și, deși era foarte mare, reușea să se potrivească cu ușurință fiecărui loc și putea să stea sub acoperișurile joase la fel de ușor precum putea sta sub cele înalte. Și poate că spiritului îi făcea plăcere să se mândrească cu puterea lui, ori poate felul său blând și generos de a fi și mila față de oamenii săraci îl făcură să ajungă la angajații lui Scrooge. Așadar, ajunse acolo și îl luă și pe Scrooge cu el, care se ținea strâns de roba lui. Ajuns și pe pragul ușii, spiritul îi zâmbi și se opri să binecuvânteze casa lui Bob Cratchit cu torța sa. Imaginați-vă asta! Bob nu avea el însuși decât 15 bobi, cum denumesc unii oameni bănuții, pe săptămână. El avea acum în buzunar doar 15 monede din acelea care poartă același nume ca și numele său de botez. Cu toate acestea, spiritul Crăciunului prezent a binecuvântat casa lui cu 4 cămăruțe. Atunci, doamna Cratchit, nevasta domnului Cratchit, care era îmbrăcată într-o rochie sărăcăcioasă, dar împodobită din plin cu pamblici ieftine și care arătau bine pentru cei 6 bănuți cât o costaseră, se ridică în picioare și așternu fața de masă ajutată de Belinda Cratchit,
fata cea mijlocie, a cărei rochie era plină de pamblici, la fel ca cea a mamei ei. În acest timp, tânărul Peter Cratchit înfingea furculița în cartofii din gratiță și, mușcând din colțurile gulerului uriaș al cămășii, care era a lui Bob și pe care fiul și moștenitorul său o primise cu ocazia Crăciunului, se simți bucuros că este așa de frumos îmbrăcat și abia aștepta să o poarte în elegatul Parks, acolo unde se plimba lumea. Apoi, doi membri tineri ai familiei Cratchit, un băiat și o fată, intrară plângând în cameră, văicărindu-se că simțiseră de afară miros de carne de gâscă și, știind că vine din casa lor, nu mai putură răbda și intrară înăuntru. Iar acum mișunau pe lângă masă învăluiți în aroma de salvie și ceapă, exasperându-l pe tânărul Peter Cratchit, în timp ce el, nu cu prea mare tragere de inimă, pentru că gulerul aproape că îl sufoca, suflă în foc până când cartofii începură să bolborosească și să se lovească cu zgomot de capac pentru a fi lăsați să iasă afară ca să fie curățați de coajă. "Unde-o fi dragul vostru tată?" întrebă doamna Cratchit. "Și fratele vostru, micuțul Tim, iar Marta a întârziat cu jumătate de oră mai mult decât a făcut-o Crăciunul trecut. Nu-i așa?" "Aici e Marta, mamă," spuse o fată, făcându-și apariția în timp ce vorbea. "Aici e Marta, mamă," țipară cei doi tineri ai familiei Cratchit. "Ura! Avem o gâscă așa de mare, Marta!" "Vai, fii binecuvântată, copila mea! Ce târziu ai venit!" spuse doamna Cratchit, sărutând-o de sute de ori și scoțându-i cu zel șalul și boneta. "Am avut multă treabă de terminat aseară," răspunse fata. "Și a trebuit să facem curățenie azi dimineață, mamă." "Ei bine, nu mai contează. Acum, din moment ce ești aici," spuse doamna Cratchit. "Așează-te lângă foc, draga mea, și încălzește-te. Dumnezeu să te binecuvânteze." Nu, vine tata!" țipară cei mici, care reușeau să fie în toate locurile deodată. "Ascunde-te, Marta, ascunde-te!" Așa că Marta se ascunsese și atunci intră scundul Bob, tatăl, cu un fular lung de cel puțin 4 metri atârnând pe el, iar hainele sale jerpelite erau cusute și periate ca să arate mai bine, iar pe umeri îl ținea pe micul Tim. Și bietul de Tim ținea în mână o cârjă, iar un cadru de fier îi susținea picioarele. "Dar unde e Marta noastră?" strigă Bob Cratchit, uitându-se în jur. "Nu vine," spuse doamna Cratchit. "Nu vine?" zise Bob cu o voce scăzută, în care se simțea dezamăgirea și oboseala, căci îl purtase pe micul Tim în spate tot drumul de la biserică și venise spre casă în goană. "Nu vine tocmai în ziua de Crăciun." Martei nu-i plăcea să-l vadă necăjit, chiar dacă era o glumă, așa că ieși mai devreme de după ușa dulapului și îi se aruncă în brațe, în timp ce tinerii familiei Cratchit îl împinseră pe micuțul Tim către bucătărie ca să poată auzi cum cântau cârnații în oală. "Și acum spune-mi, cum s-a purtat micul Tim?" întrebă doamna Cratchit după ce îl tachină pe Bob pentru credulitatea lui și după ce acesta își strânse fica la piept. "Nemaipomenit," spuse Bob, "chiar mai bine de atât. Câteodată devine gânditor, stând atât de mult de unul singur și se gândește la lucrurile cele mai ciudate pe care le poate auzi vreodată. Pe drumul spre casă mi-a spus că speră că oamenii l-au văzut la biserică, căci fiind olog poate ei și-ar aminte acum, în ziua de Crăciun, cine a făcut cerșetorii ologi să meargă și pe orbi să vadă din nou." Vocea lui Bob tremura în timp ce le povestea asta și cu atât mai mult tremura când le spunea că micul Tim creștea puternic și cu suflet bun. Cârja lui se auzi pe podea și înainte să fie rostit alt cuvânt, Tim apăru în cameră însoțit de fratele și sora lui și fu așezat pe scaunul său de lângă foc. În acest timp, Bob își suflecă manșetele ponosite, de parcă s-ar fi putut murdării mai mult decât era deja, și își prepară într-o cană un amestec de gin cu lămâie și după ce l-agită bine, îl puse la fier pe marginea sobei.
Domnișorul Peter și cei doi tineri omniprezenți ai familiei Cratchit se duseră să ia gâsca, cu care apoi se întoarseră fericiți nevoie mare. Ați putea crede că gâsca este o pasăre rară în urma zarvei iscate în jurul ei, dar de fapt în această casă chiar era. Închipuiți-vă că ea ar fi pentru noi un fel de lebădă neagră. Doamna Cratchit, înfierbântă într-o cratiță sosul care fusese pregătit dinainte, tânărul Peter strivi cartofii cu putere, domnișoara Belinda îndulci sosul de mere, Marta șterse tacâmurile, Bob îl trase în colțul lui de masă pe micul Tim, tinerii Cratchit aduseră scaune pentru toată lumea, fără să uite de propria lor persoană. Și urcând la locurile lor, își îndesară lingurile în gură ca să nu fie tentați să guste din gâscă înainte să fie serviți. Într-un final, farfuriile fură aranjate pe masă, iar rugăciunea fu rostită. Apoi a urmat o pauză, în timp ce doamna Cratchit se uită la cuțitul de tăiat pe care se pregătea să-l înfingă în pieptul gâștei. Iar atunci, când a făcut-o și când din ea țâșni umplutura, se ridică un murmur și chiar micul Tim, îndemnat de tinerii Cratchit, bătu pe masă cu mânerul furculiței și strigă de-abia auzit ura! Nu mai avuseseră așa o gâscă. Bob spunea că nu mai mâncase vreodată o gâscă mai bună. Toată lumea admira frăgezimea și aroma ei, mărimea și prețul convenabil. La asta se adaugă și sosul de merișoare, piureul de cartofi și, într-adevăr, era o masă îndestulătoare pentru întreaga familie. Și așa și era. Precum spusese încântată și doamna Cratchit, cu privirile ațintite asupra unor firmituri din farfurie, nici nu reușiseră să mănânce de fapt toată friptura. Așadar, toată lumea se săturase și mai ales cei mici ai familiei Cratchit, care erau mânjiți din cap până în picioare de sosul de salvie și ceapă. Iar acum, farfuriile erau schimbate de către domnișoara Belinda, iar doamna Cratchit plecase nerăbdătoare să aducă budinca. Plecase singură, căci se temea că poate aceasta nu era bine făcută. Dacă avea să se strice atunci când o va întoarce și dacă cineva ar fi sărit peste gardul curții din spate și ar fi furat-o în timp ce ei se bucurau de gâscă, o previziune la care mezinii familiei Cratchit se făcură livizi. Își închipuiră tot felul de grozăvi. O, ce apuri! Budinca a fost scoasă din cratiță și totul mirosea frumos ca în ziua în care se spălau rufele. Aceasta era cârpa care o acoperea. Mirosea ca și cum o patiserie și o spătărie ar fi fost una lângă alta, iar mai încolo se găsea o spălătorie. Asta era budinca. Imediat după aceea doamna Cratchit intră, îmbunjurată, dar zâmbind mândră, cu budinca ca o ghiulea pestrițată de tun, atât de tare și de fermă, jumătate flambată cu coniac și împodobită cu crenguțe de laur înfipte în vârf. O, ce budincă minunată! Cu seninătate, Bob Cratchit afirmă că pentru el asta era cea mai mare realizare în bucătăria doamnei Cratchit de când se căsătoriseră. Doamna Cratchit spuse că se simțea ușurată deoarece se temea că pusese prea multă făină. Toată lumea avea ceva de spus despre asta, dar nimeni nu spuse și nici nu se gândise că era o budincă prea mică pentru o familie așa de mare. Iar asta ar fi fost o adevărată nerușinare și oricare dintre membrii familiei Cratchit s-ar fi înroșit doar la acest gând. Într-un final, cina se terminase, fața de masă fusese curățată și cuptorul măturat, iar apoi făcură focul în sobă. După ce amestecul de gin și lămâie fusese gustat, se consideră că era perfect și atunci se puseră pe masă mere și portocale, iar în cuptor o lopată plină cu castane. Apoi, toată familia Cratchit se adună în jurul sobei într-un fel de cerc, așa cum îi plăcea lui Bob să spună, iar lângă cotul lui Bob Cratchit se aflau lucrurile din sticla ale familiei. 2 pahare fără picior și o ceașcă pentru muștar fără toartă. Ele aveau să găzduiască amestecul fierbinte din ulciorul din care Bob turna
cu priviri radioase, în timp ce în sobă castanele sfârâiau și crăpau cu zgomot. Apoi Bob le ură tuturor: să avem un Crăciun fericit, dragii mei, Dumnezeu să ne binecuvânteze. La care toată familia răspunse: Dumnezeu să ne binecuvânteze, spuse la urmă micuțul Tim. Stătea pe scăunelul lui foarte aproape de tatăl său. Bob îi ținea mâna lui mică în mâna sa îmbătrânită, de parcă l-ar fi iubit atât de mult, încât și-ar fi dorit să-l țină lângă el mereu și se temea că cineva îl va lua. Spirite, spuse Scrooge, vădit interesat de situație, așa cum nu mai fusese până atunci, spune-mi dacă micuțul Tim va trăi. Văd un loc liber, răspunse spiritul, în colțul de lângă sobă și o cârjă fără stăpân pusă cu grijă la o parte. Dacă aceste umbre rămâne schimbate până în viitor, copilul va muri. Nu, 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 spuse Scrooge. O, nu, bunule spirit, spune-mi că va fi cruțat. Dacă aceste umbre rămâne schimbate până în viitor, niciunul din cei din rasa mea, răspunse spiritul, nu îl va găsi aici. Și apoi ce? Dacă e să moară, mai bine să moară și așa este un surplus de populație. Scrooge lăsă capul jos, auzindu-și propriile cuvinte, citate de către spirit, și fu copleșit de o remușcare dureroasă. Omule, spuse spiritul, dacă ești om la suflet și nu stâncă, abține-te altădată de la prefăcătoria ta până ce vei descoperi cât este surplusul și unde este el. Oare tu ești în stare să decizi ce oameni să trăiască și ce oameni nu? Poate pentru Dumnezeu tu ești mai puțin valoros și nu meriți să trăiești în comparație cu milioane de astfel de copii ca cel al acestui biet om. O, Doamne, să auzi insecta pe frunză spunând că frații lui flămânzi care trăiesc în praf sunt prea numeroși. Scrooge îngenunche în fața dojanei spiritului și, tremurând, își aruncă ochii în pământ. Dar apoi și ridică repede când își auzi numele rostit. Pentru domnul Scrooge, spuse Bob, să bem în cinstea celui care ne-a ajutat să avem acest festin. Într-adevăr, ne-a ajutat cu acest festin, strigă doamna Cratchit, înroșindu-se. Aș vrea să fie aici, iar spune eu câteva în legătură cu festinul lui și mi-ar plăcea să-i stea în gât. Draga mea, spuse Bob, sunt copiii de față. E ziua de Crăciun. Da, trebuie să fie ziua de Crăciun, spuse ea, în care se bea în sănătatea unui om atât de odios, de zgârcit și de insensibil ca domnul Scrooge. Știi că așa este Robert? Nimeni nu îl cunoaște mai bine ca bietul de tine. Draga mea, răspunse blând Bob, e ziua de Crăciun. Beau în sănătatea lui, de dragul tău și de dragul acestei zile, spuse doamna Cratchit. Nu beau de dragul lui. Să aibă o viață lungă, Crăciun fericit și un an nou fericit. Sunt sigură că va fi foarte, foarte fericit. Și copiii băură odată cu ea. Era primul lucru pe care îl făcură fără prea multă tragere de inimă. Micuțul Tim bău ultimul, dar nu-i păsa. Scrooge era căpcăunul familiei. Simpla lui numire aducea un aer sumbru peste cei ai casei, un aer care nu dispărea decât după vreo 5 minute. După ce trecură aceste 5 minute, erau de 10 ori mai fericiți ca până atunci, și asta pentru că terminaseră cu balaurul de Scrooge. Bob Cratchit le spuse că avea ceva aranjat pentru tânărul Peter și, dacă lucrurile mergeau ca unse, avea să câștige $5 și ceva în fiecare săptămână. Cei doi tineri ai familiei Cratchit se distrară copios gândindu-se la Peter ca la un om de afaceri. Și chiar și Peter se uita gânditor la foc, privind printre gulerele cămășii de parcă ar fi încercat să se hotărască ce investiții avea să facă atunci când va primi săptămânar uluitorul venit. Marta, care era doar o biată ucenică la o croitoreasă, le povestea apoi ce muncă făcea ea și cât de multe ore lucra fără să se miște și cum își plănuise ca a doua zi dimineață să stea în pat cât mai mult, pentru că a doua zi fiind sărbătoare o va petrece acasă. De asemenea, le povesti că văzuse o contesă și un lord câteva zile în urmă, iar lordul era aproape la fel de înalt ca Peter.
La auzul acestor vorbe, Peter își trase gulerele atât de sus încât nu îi se mai zărea deloc capul. În tot acest timp, castanele și cana erau plimbate de colo-colo și mai apoi micul Tim, care avea o voce duioasă și frumoasă, le cânta un cântecel despre un copil pierdut care mergea prin zăpadă. Nu era nimic extraordinar în asta. Nu era o familie frumoasă, nu erau bine îmbrăcați, pantofilor nu erau rezistenți la apă, hainele lor erau tocite, iar Peter probabil că știa deja de desubturile afacerii de cămătar. Dar erau fericiți, recunoscători și foarte mulțumiți unul de celălalt și de timpul pe care îl petreceau împreună. Iar atunci când au plecat de la ei, fețele lor păreau parcă și mai vesele în lumina torței spiritului, iar Scrooge se uită cu atenție după ei și mai ales după micul Tim, până când nu-l mai văzut deloc. În acest timp se întuneca și ningea destul de tare, iar pe când Scrooge și spiritul mergeau pe străzi, lumina focurilor ce trăsneau din bucătării, saloane și tot felul de camere era minunată. Aici, lumina flăcării arăta pregătirile pentru cină, cu farfurii care se apropiau și se îndepărtau de foc și perdele roșii gata să fie trase pentru a acoperi frigul și întunericul ce veneau de afară. Acolo, toți copiii casei alergau în zăpadă pentru a se întâlni cu surorile lor căsătorite, cu frați, cu veri, cu unchi, mătuși și să fie primii care să le ureze bun venit. Iar aici, pe storuri, se vedeau umbre de musafiri, iar, în partea asta, un grup de fete frumoase, înfofolite, toate vorbind în același timp, se îndreptau spre casa unui vecin, unde, dintr-o clipă, îl întristau pe bietul burlac. Dar, dacă ar fi să judecăm după numărul de oameni care veneau să se întâlnească cu prietenii, ați crede că nimeni nu rămăsese acasă ca să-i primească, ci doar însăși casele în care ardea un foc înalt așteptau musafiri. Binecuvântări peste toate veneau din partea spiritului. Cum sufla și întindea palma, cum plutea și împrăștia cu o mână generoasă lumina și veselia lui peste orice atingea. Chiar însăși lampagiul care mergea înainte, punctând cu lumina lui strada întunecoasă și care era îmbrăcat pentru a-și petrece noaptea undeva, râdea zgomotos, în timp ce spiritul trecea pe lângă el, deși știa că singurul tovarăș din acea noapte nu era decât Crăciunul. Și acum, fără să fie avertizate către spirit, stăteau peste o mlaștină pustie și muhorâtă, unde stânci golașe și impunătoare erau împrăștiate peste tot, ca și cum era cimitirul unor giganți. Apa țâșnea pe unde dorea ea, sau ar fi făcut asta dacă nu ar fi împiedicat-o înghețul, și nimic nu creștea decât mușchi, grozame și iarbă aspră și bogată. Jos, în vest, soarele care apucase lăsase o pată de un roșu arzător, care își aruncă lumina peste această priveliște dezolantă doar pentru o clipă, ca un ochi semi-închis a cărui geană se închide ușor, ușor, până când totul se pierde în întunericul gros al nopții obscure. Ce loc este ăsta?" întrebă Scrooge. Un loc unde locuiesc minerii care muncesc în adâncul pământului," răspunse spiritul, dar ei mă cunosc. Privește! O lumină se văzu de la fereastra unei colibe, iar ei înaintară cu repeziciune către ea. Trecând prin zidul de noroi și piatră, au găsit o adunare veselă, aranjată în mijlocul unui foc strălucitor. Doi oameni foarte bătrâni, un bărbat și o femeie, alături de copiii lor și de copiii copiilor lor și încă o altă generație în afară de asta, toți erau gătiți de sărbătoare. Omul cel bătrân cânta un colin de Crăciun cu o voce care rareori depășea văjăitul vântului peste întinderile pustii. Acest cântec era unul foarte vechi și îl învățase pe când era doar un copil. Din când în când, ceilalți îi se alăturau atunci când ajungea la un refren, iar vocea bătrânului devenea mai veselă și se auzea mai tare, dar atunci când ei se opreau și puterile lui scădeau.
Spiritul nu zăbovi mult aici și ordonă lui Scrooge să se țină de mantia lui, iar apoi se ridicară deasupra mlaștinii și se deplasară cu repeziciune înainte. Nu cumva spre mare? Da, spre mare. Spre groaza lui Scrooge se uită înapoi și zări ultima fâșie de pământ. Un șir înspăimântător de stânci se desfășura înapoi a lor, iar urechile lui nu mai auzeau nimic datorită sunetului asurzitor al apei, care se rostogolea și bubuia printre îngrozitoarele grote pe care le săpase și pe care încerca să se le facă să dispară. Un far singuratic se putea vedea construit pe un înspăimântător amalgam de roci aflate sub apă, pe care apele le rodeau și de care se spărgeau. O mulțime de alge marine erau agățate la baza lui, iar păsări de furtună, născute parcă din vânt, precum algele născute din apă, se ridicau și coborau în jurul lui ca și valurile pe care le atingeau în zbor. Dar chiar și aici, doi oameni care păzeau farul făcuseră un foc, căci prin crăpătura din zidul gros ieșea o rază de lumină și cădea pe marea înspăimântătoare. Strângându-și mâinile lor bătătorite peste masa rudimentară la care stăteau, își urară reciproc Crăciun fericit, ciocnind cănile lor de metal cu rachiu. Unul dintre ei, cel mai în vârstă, avea fața ridată și cicatrizată de vremea rea, așa cum sunt de altfel vechile galioane, izbucnind cu tărie într-un cântec vesel care era chiar el însuși o furtună. Din nou, spiritul goni înainte, peste marea neagră și vijelioasă, mai departe și mai departe, până când, ajungând departe de orice țărm, precum spiritul îi spusese lui Scrooge, coborâră pe un vas. Stătură alături de timonier la cârmă, care avea grijă de proră, și apoi, alături de ofițerii care erau de strajă, figuri întunecate și fantomatice ce stăteau la posturile lor. Dar fiecare bărbat dintre aceștia murmura o melodie de Crăciun, ori se gândea la Crăciun, ori le povestea cu emoție tovarășilor lui despre vreun Crăciun trecut, gândindu-se cu speranță la casa lui. Și fiecare bărbat de la bord, fie el treaz ori adormit, bun sau rău, avea câte un cuvânt blând de spus pentru ceilalți din jur. În acea zi neasemuită cu celelalte din an. Și sărbătorise într-un fel și își amintise de cei la care ținea și care erau acum departe. Și de asemenea știa că și ei își amintesc de el cu drag. Era surprinzător pentru Scrooge în timp ce asculta vuietul vântului și se gândea ce lucru solemn era să te miști prin întunericul singuratic peste un abis necunoscut, al cărui adâncimi erau la fel de nepătruns și de profunde ca moartea. Era surprinzător pentru Scrooge pe când se gândea la asta să audă un râset din toată inima. De asemenea, era și mai surprinzător pentru el să recunoască acel râset ca fiind cel al nepotului lui și să se gândească, stând alături de spiritul care zâmbea, într-o cameră luminoasă, sărăcăcioasă și lustruită, și să-și privească nepotul cu bunăvoință. Ha-ha! Râdea nepotul Scrooge. Ha-ha-ha! Dacă s-ar întâmpla, printr-o șansă nesperată, să cunoașteți un om mai fericit ca nepotul lui Scrooge, tot ce pot să vă spun este că mi-aș dori să-l cunosc și eu. Prezentați-mi și mă voi bucura că l-am cunoscut. Este corect? Este reglarea echitabilă între două lucruri, ca și atunci când boala și tristețea sunt transmisibile, la fel și râsetul și buna dispoziție sunt irezistibil de contagioase. Atunci când nepotul lui Scrooge râdea așa, ținându-se de burtă, rotindu-și capul și schimonosindu-și fața cu tot felul de strâmbături, nepoata, prin alianța lui Scrooge, râdea cu aceeași poftă ca și el. Și prietenii lor, adunați, nu rămâneau deloc în urmă, râzând zgomotos. Ha, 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 ha! Spunea că sărbătoarea Crăciunului era o prostie, țipă nepotul lui Scrooge. Și chiar credea asta. Și cu atât mai mult trebuie să fie rușine, Fred, spuse indignată nepoata lui Scrooge.
Dumnezeu să le binecuvânteze pe aceste femei care niciodată nu fac treaba doar pe jumătate, tot timpul sunt cinstite. Ea era foarte drăguță, chiar mai mult decât drăguță. Avea o față minunată, gropițe și o privire surprinsă, o guriță roșie numai bună să fie sărutată. Și cu siguranță că așa și era. Avea tot felul de punctulețe în bărbie care se apropiau unele de altele atunci când râdea și cei mai strălucitori ochi pe care i-ați văzut vreodată pe fața unei creaturi atât de mici. Una peste alta era o ființă pe care ați putea numi o provocatoare, dar în același timp și remarcabilă. Oh, într-adevăr remarcabilă. Este un bătrân haios, spuse nepotul lui Scrooge. Acesta este adevărul și nu este atât de agreabil pe cât ar putea fi. Totuși, faptele lui rele nu rămâne pedepsite, dar eu nu am nimic de spus împotriva lui. Sunt sigură că este foarte bogat, Fred, sugeră nepoata lui Scrooge. Cel puțin așa îmi spui mereu. Și ce-i cu asta, draga mea? Spuse nepotul lui Scrooge. Averea nu este cu nimic de folos. Nu face nimic bun cu ea. Nu-și face viața mai ușoară și nici măcar nu se gândește cu satisfacție că o să ne dea și nouă o mică parte din ea. Nu am răbdare când vine vorba de el, spuse nepoata lui Scrooge. Iar surorile nepoatei lui Scrooge și toate celelalte doamne își exprimau aceeași părere. Oh, dar eu am, spuse nepotul lui Scrooge. Îl compătimesc. Nici dacă aș vrea, nu aș putea să fiu supărat pe el. El, care suferă de pe urma propriilor toane. El, numai el, mereu. Acum i-a intrat în cap că nu ne poate suferi și nu va veni să cineze cu noi. Și care e urmarea? Căci nu pierde cine știe ce cină. Ba, eu cred că pierde o cină destul de bună, îl întrerupse nepoata lui Scrooge. Toată lumea a aprobat-o, căci invitații erau în măsură să-și dea cu părerea, pentru că, tocmai, se serviseră din ea. Și acum, având desertul pe masă, toți se adunaseră în jurul focului în grup, la lumina lămpii. Ei bine, mă bucur să aud asta, spuse nepotul lui Scrooge, căci nu aveam prea multă încredere în acești servitori tineri. Tu ce spui, Topper? Topper se uită la una din surorile nepoatei lui Scrooge și răspunse că un celibatar era un bet proscris, care nu avea dreptul să-și dea cu părerea în legătură cu acest subiect. La auzul acestor vorbe, sora nepoatei lui Scrooge, grăsuța cu șalul din datelă, nu cea cu trandafiri, roșii toată. Continuă, Fred, spuse nepoata lui Scrooge, bătând din palme. Niciodată nu termină ce începe să spună. E un flăcău atât de caragios. Nepotul lui Scrooge izbucni într-un alt râset. Așadar era imposibil ca ceilalți să nu-l urmeze. Deși sora cea drăguță încercă să se abțină, toată lumea izbucni în râs. Vroiam să spun doar, continuă nepotul lui Scrooge, vroiam să spun doar atât, că drept urmare a hotărârii lui de a ne antipatiza și de a nu veni să se simtă bine cu noi, eu cred că pierde momente frumoase care nu i-ar face rău deloc. Sunt sigur că pierde tovarăși mai încântători decât cei pe care îi poate întâlni în gândurile sale, ori în biroul cel vechi și mucegăit, ori în camerele lui prăfuite. Vreau să-i dau această ocazie în fiecare an, chiar dacă îi place sau nu, căci mi-e milă de el. Poate să-i displacă ziua de Crăciun până când va muri, dar nu va putea să nu aibă o părere bună despre această sărbătoare. Eu, sfidându-l, atunci când mă duc acolo bucuros, an după an și întrebându-l de sănătate. Cred că ieri am avut un efect asupra lui, căci l-a lăsat inima să-i dea bietului său angajat 50 de lire, ceea ce pentru el este ceva. Era rândul lui să râdă acum, gândindu-se că ceva poate să aibă efect asupra lui Scrooge. Dar fiind oameni buni care nu se prea gândeau la ce-i făcea să râdă și râdea despre orice, el li se alătură râsătelor lor și dădu mai departe sticla. După ceai, ascultară muzică,
Erau o familie care iubea muzica și știau că aveau voce, mai ales atunci când cântau o arie veselă, în special Topper, care avea o voce bună de bas și căruia nu îi se umflau venele pe frunte și nici fața nu îi se înroșea atunci când cânta. Nepoata lui Scrooge cânta bine la harpă și interpreta pe lângă altele o melodie simplă, nimic special, pe care însă și domniile voastre ați putea o cânta în 2 minute, care era cunoscută pe vremea când Scrooge mergea la școală și care își aminti astfel de spiritul Crăciunului trecut. Atunci când această melodie se auzi, toate lucrurile pe care spiritul îi le arătase îi veniră în minte. Inima lui se înmuie din ce în ce mai tare și se gândea că, dacă ar fi ascultat-o mai des în anii ce trecuseră, probabil că și-ar fi trăit viața fiind mai bun cu ceilalți din jur și și-ar fi căutat fericirea fără să recurgă la lopata paraclisierului care îl îngropase pe Jacob Marley. Dar ei nu au cântat toată noaptea. După un timp, au jucat cărți, căci e bine să fie copil câteodată și cel mai bine e să fii de Crăciun atunci când cel care a făcut sărbătoarea a fost și el un copil. Dar nu, stați așa, stop! La început au jucat Baba Oarba și nu cred că Topper era legat bine la ochi, cum nu cred că avea ochi înghete. Părerea mea este că lucrurile fuseseră aranjate între el și nepotul lui Scrooge și până și spiritul Crăciunului prezent știa asta. După felul în care mergea după sora cea grăsuță cu șalul ei de dantelă, era clar că băiatul putea să întrezărească prin legătura de la ochi. Lovindu-se de vătraie, împiedicându-se de scaune, ciocnindu-se de pian, încurcându-se printre perdele, oriunde mergea ea, mergea și el. Iar el știa întotdeauna unde era ea. Nu putea să prindă pe nimeni altcineva. Dacă s-ar fi aruncat din adins peste el, așa cum unii dintre ei făcuseră, el s-ar fi prefăcut că încearcă să îi prindă, ceea ce pentru dumneavoastră ar fi greu de înțeles și apoi imediat s-ar fi îndreptat în direcția surorii grăsuțe. De câte ori ea țipase că nu este corect și chiar nu era. Dar într-un final, atunci când o prinse, atunci când în ciuda fășăitului hainelor ei și a repeziciunii cu care trecea pe lângă el o prinse într-un colț de unde nu mai putea scăpa, purtarea lui fu de-a dreptul necuvincioasă, căci se prefăcea că nu știa cine era și era necesar să-i pipăie boneta și, ca să se asigure de identitatea ei, îi potrivi un inel pe dege și un anume lanț la gât. Vai! Nerușinat, într-adevăr. Și ca să nu vă temeți, căci ea nu i-a spus după aceea ce credea despre asta, atunci când altcineva era legat la ochi și ei vorbeau în șoaptă, fiind ascunși după perdele. Nepoatele lui Scrooge nu-i plăcea acest joc și ei se așezase confortabil într-un colț mai retras, pe un fotoliu și își ținea picioarele pe un tamburet, iar spiritul și Scrooge stăteau chiar în spatele ei. Dar se alătură celorlalți atunci când începu jocul de cărți la care se pricepea de minune. Ca de altfel și la jocul cum, când și unde, iar spre bucuria în secret a nepotului lui Scrooge, le bătea pe toate surorile ei, deși și ele erau fete istețe și asta vă poate spune chiar și Topper. Cred că erau aproape 20 de oameni acolo, tineri și bătrâni, dar toți jucau cărți până și Scrooge, căci uitând cu desăvârșire motivul pentru care fusese adus acolo și că nu putea fi auzit de către nimeni, ghicea cu voce tare. Și de câte ori bune ghicise bine, căci mintea cea mai ascuțită nu se asemăna nici pe departe cu cea a lui Scrooge, oricât de închis la minte se credea el. Spiritul se bucura foarte mult să-l vadă așa de fericit, iar Scrooge se uită rugător la el, implorându-l ca un copil să poată rămână până când invitații plecau. Dar spiritul spuse că acest lucru nu era posibil. Iată un joc nou, spuse Scrooge. 1/2 de oră, spirite, doar 1/2 de oră. Era un joc care se numea Da și Nu, iar nepotul lui Scrooge se gândea la ceva și ceilalți trebuiau să ghicească la ce anume. La întrebările lor, el răspundea doar cu da sau nu, în funcție de caz.
Sutele de întrebări ce îi se adresaseră reușiseră să le facă celorlalți o idee în legătură cu obiectul la care se gândea nepotul lui Scrooge. Astfel, era un animal, unul în viață, un animal destul de nesuferit, un animal sălbatic, un animal care câteodată mormăia și mărâia și chiar vorbea, unul care trăia în Londra și mergea pe străzi, unul cu care nimeni nu se mândrea și nu era condus de nimeni, un animal care nu locuia într-o menagerie și nu era sacrificat pentru a-i se vinde carnea, nu era un cal sau vreun măgar, ori o vacă sau un taur, nici nu era tigru, câine, porc, pisică și nu era nici urs. La fiecare altă întrebare, acest nepot izbucnea într-un alt râs zgomotos și era inexplicabil de distrat de aceste întrebări, încât trebuia să se ridice de pe canapea și să bată din picior. Într-un final, sora grăsuță, râzând și ea de nu mai putea, țipă, "Gata, știu ce e, Fred, știu. Ce este?" strigă Fred. "Este unchiul Scrooge!" Și chiar așa era. Toată lumea avea vorbe de admirație față de prestația lui Fred. Deși unii obiectau că la întrebarea "este un urs?" s-a răspuns da, căci răspunzând negativ la această întrebare, toată lumea își luase gândul de la domnul Scrooge. Asta, bineînțeles, doar cei care se gândiseră că ar fi putut fi el acel animal. "Datorită lui ne-am distrat copios, sunt sigur de asta," spuse Fred, "și am fi nerecunoscători să nu bem în sănătatea lui. Închin un pahar de vin în cinstea unchiului Scrooge. Fie, pentru domnul Scrooge. Crăciun fericit și un an nou fericit îi doresc acestui bătrân, indiferent de ce este el," spuse nepotul Scrooge. "Sărbătorile lui să fie la fel de fericite ca ale mele. Pentru unchiul Scrooge." Unchiul Scrooge devenise brusc atât de vesel încât ar fi băut și el în sănătatea acestei adunări dacă spiritul i-ar fi dat timp. Dar întregul peisaj se pierdea dintr-o suflare atunci când nepotul rosti ultimul cuvânt, iar Scrooge și spiritul o porniră din nou la drum. Au văzut multe lucruri și au ajuns departe, au vizitat multe case, iar toate aveau un final fericit. Spiritul stătea lângă oameni căzuți la pat, dar care erau veseli, lângă oameni care erau pe meleaguri străine, dar care se simțeau aproape de casă. De asemenea, poposi lângă oameni care se luptau cu necazurile și totuși nu-și pierduseră speranța. Lângă oameni săraci, dar în același timp bogați. În aziluri, spitale și închisori, în fiecare adăpost mizer, acolo unde omul mândru de puterea lui nu închisese ușile și spiritul lui nu îi se intezise să pătrundă. Acesta intră și binecuvântă locurile, vorbind lui Scrooge de învățăturile sale. Era o noapte lungă, asta dacă totul se desfășura într-o singură noapte, iar Scrooge avea dubii în legătură cu asta, căci sărbătorile de Crăciun păreau să fie comprimate în acest timp pe care îl petrecuse alături de spirit. De asemenea, era ciudat că în timp ce Scrooge își păstra înfățișarea, spiritul părea să îmbătrânească din ce în ce mai mult. Scrooge observase această schimbare, dar nu vorbise niciodată despre ea, până când nu plecare de la petrecerea zilei de naștere a unui copil ce împlinise 12 ani. Și privind spiritul, în timp ce se găseau afară, observă că părul acestuia încăruțise. "Viețile spiritelor sunt atât de scurte?" întrebă Scrooge. "Viața mea pe acest pământ este scurtă," răspunse spiritul. "Ea a sfârșit în noaptea asta." "În noaptea asta?" țipă Scrooge. "Da, la miezul acestei nopți." "Șt! Acest timp se apropie." Sunetul clopotelor anunțau 3 sferturi de oră până la acel moment. "Iartă-mă, dacă nu ar trebui să te întreb," spuse Scrooge, uitându-se cu atenție la roba spiritului, "dar văd ceva ciudat care nu ți aparține și care iese afară de sub veșmântul tău. Este un picior sau o gheară?" "S-ar putea să fie o gheară, căci are carne deasupra ei," răspunse cu tristețe spiritul. "Uită-te aici." De sub poalele veșmântului lui ieșiră 2 copii, mizerabili, cumpliți, înfiorători, hidoși și îngrozitori.
îngenunchiară la picioarele lui și se agățară de poala robei spiritului. O, omule, uită-te, uită-te jos aici!" exclamă spiritul. Era un băiat și o fată, galbeni, slabi, zărânțuroși, încruntați, lacomi, dar în același timp profund atinși în umilința lor. Acolo unde tinerețea ar trebui să domine pe trupul lor, o mână rece și zbârcită, ca cea a bătrânilor, îi înțepase și îi deformase zdrențuindu-i. Acolo unde îngerii ar fi trebuit să stăpânească, stăteau la pândă demonii și priveau amenințător. Nici o schimbare, nici o degradare, nici o pervertire a umanității de orice fel prin toate misterele creației minunate nu ar fi putut crea nici pe jumătate monștri atât de înfiorători și de oribili. Scrooge tresări îngrozit și, văzându-i în acest stadiu, încercă să spună că erau copii frumoși, dar cuvintele se pierdură pe drum, căci o astfel de minciună sfruntată nu putea fi auzită. Spirite, sunt ai tăi?" de-abia îngână Scrooge. Sunt ai omului," spuse spiritul, uitându-se în jos către aceștia, iar ei se agață de mine cerșindu-și părinții. Acest băiat se numește ignoranță, această fată lăcomie. Ferește-te de amândoi, în orice stadiu ar fi, și mai ales ferește-te de acest băiat, căci pe sprâncenele lui este scris cuvântul blestemat și dispare doar atunci când este șters. Neagă-l!" strigă spiritul, ridicându-și mâna către oraș. Ponegrește-i pe aceea ce ți-l spun. Ia-l aminte doar atunci când vrei să te răzvrătești și vrei să te ridici împotriva lui și înfruntă-l până la sfârșit." Ei nu au niciun adăpost sau niciun remediu?" țipă Scrooge. Nu sunt oare închisori?" spuse spiritul uitându-se către el pentru ultima oară și adresându-i aceste cuvinte. Nu sunt oare case de corecție?" Ceasul bătu ora 12. Scrooge se uită în jurul lui după spirit, dar nu-l văzu nicăieri. Atunci când se auzi ultima bătaie de ceas, își aminti prevestirea bătrânului Jacob Marley și, ridicându-și ochii, zări un spirit grav, dichisit și acoperit cu o glugă care se apropia de el ca o ceață de pământ. Capitolul 4. Ultimul spirit. Spiritul se apropie de el în tăcere, ușor și solemn. Atunci când ajunse lângă el, Scrooge îngenunche, căci felul în care acest spirit se mișca părea să împrăștie mister și întuneric. Era înfășurat într-un veșmânt complet negru care îi acoperea capul, fața, silueta și nu lăsa nimic la vedere decât o mână întinsă. Dacă ar fi fost această mână, ar fi fost greu să-i distingă prezența în noapte și să o separe de întunericul de care era înconjurată. I se părea că era înalt și impunător atunci când veni lângă el, iar prezența lui misterioasă îi transmitea o frică strașnică. Nu știa mai multe, căci spiritul nici nu vorbea, nici nu se mișca. Am lângă mine spiritul Crăciunului ce va urma?" spuse Scrooge. Spiritul nu răspunse, dar arătă în față cu mâna. Ai să-mi arăți umbre ale lucrurilor ce încă nu s-au petrecut, dar care vor avea loc în viitor, insistă Scrooge. Nu-i așa, spirite? Pentru un moment, partea de sus a veșmântului se mișcă de parcă spiritul ar fi dat din cap. Acela a fost singurul răspuns primit. Deși deja se obișnuise cu însoțitorii săi fantomatici, Scrooge se temea atât de tare de această apariție tăcută, încât picioarele îi începură să tremure și observă că de-abia mai putea să stea în picioare atunci când se pregătea să-l urmeze. Spiritul se opri pentru o clipă, observând starea lui și dădu un timp să-și revină. Dar Scrooge se simțea rău, îl îngrozea teribil să știe că din spatele acestui veșmânt întunecat îl fixau niște ochi de fantomă, în timp ce el, oricât de mult se străduise, nu putea vedea decât o mână de stafie și o umbră mare, neagră. Spirit al viitorului, exclamă el, mă tem de tine mai mult decât oricare fantomă pe care am văzut-o. Dar,
cum știu că scopul tău este să-mi faci bine și cum sper să trăiesc, să fiu un alt om decât cel ce am fost, sunt pregătit să te însoțesc, mulțumindu-ți că mă ghidezi. Nu vrei să vorbești cu mine?" Dar spiritul nu-i răspunse, iar mâna era îndreptată înainte. Atunci, condu-mă, spuse Scrooge, condu-mă. Noaptea se apropie de sfârșit, iar timpul este foarte prețios pentru mine. Condu-mă, spirite. Spiritul o luă înainte. Scrooge merse în urma robei lui, simțindu-se purtat de aceasta. De abia se apropiau de oraș, iar orașul părea să se îndrepte către ei și să le arate asta. Dar iată că ajunseseră în mijlocul acestuia. Se găseau printre comercianți care se grăbeau de colo și zornăiau bani din buzunarele lor, vorbeau în grupuri și se uitau la ceasuri și se jucau cu marile lor sigilii din aur. Și tot așa, precum Scrooge îi văzuse de atâtea ori. Spiritul se oprise lângă un grup mic de oameni de afaceri. Văzând că mâna arăta către ei, Scrooge păși înainte pentru a auzi ce vorbeau. Nu, spuse un om gras cu o pălărie hidoasă. Oricum nu știu prea multe despre asta. Știu doar că a murit. Când a murit? Întrebă un altul. Cred că noaptea trecută. De ce? Ce i s-a întâmplat? Întrebă un al treilea, scoțând o cantitate mare de tutun deprizat dintr-o tabachieră. Credeam că el nu o să moară niciodată. Doar Dumnezeu știe, spuse primul căscând. Ce a făcut cu banii lui? Întrebă stânjenit un bărbat care avea o umflătură ce i-a târnat pe vârful nasului și care se mișca ca gușa unui curcan. Nu am auzit, spuse bărbatul cu bărbia mare căscând din nou. Cred că au rămas companiei, că mie nu mi-a lăsat. Asta e tot ce știu. La această glumă toată lumea râse. Este foarte probabil că va fi o mormântare banală, spuse același vorbitor. Căci, pe barba mea, nu cred că se va duce cineva. Oare să facem noi un grup și să mergem? Nu m-ar deranja să merg dacă s-ar da prânzul, spuse omul cu umflătura de pe nas. Dacă merg, trebuie să primesc mâncare. Și apoi urmă un alt hoho de râs. Ei bine, eu sunt cel mai puțin interesat dintre voi toți, spuse primul vorbitor, căci niciodată nu port mănuși negre și nu mănânc la prânz. Dar mă ofer să merg dacă mai merge și altcineva. Dacă stau să mă gândesc bine, cred că am fost singurul lui prieten, căci de fiecare dată ne opeream și vorbeam ori de câte ori ne întâlneam. La revedere, la revedere! Vorbitorii și ascultătorii se despărțiseră și se amestecară printre alte grupuri. Scrooge îi recunoștea pe bărbat și se uită către spirit, cerându-i o explicație. Spiritul alunecă ușor pe stradă, degetul lui arătă spre două persoane care se opriseră. Scrooge ascultă din nou, gândindu-se că explicația va veni din conversația aceasta. Și pe acești oameni îi știa foarte bine. Erau oameni de afaceri, foarte bogați și foarte importanți. Dintotdeauna era prețuit de către aceștia și se chinuise să le păstreze respectul, când venea vorba de afaceri, mai ales doar pentru afaceri. Cum o mai duceți? Cum merge treaba? Bine, spuse primul. Bătrânul zgârie brânză și-a dat duhul, nu-i așa? Așa am auzit, răspunse al doilea. E frig, nu-i așa? Nu prea frig pentru vremea de Crăciun. Presupun că nu ești un patinator, nu-i așa? Nu, am alte lucruri la care să mă gândesc. Bună dimineața! Niciun alt cuvânt. Asta fusese întâlnirea lor, discuția și apoi plecară fiecare pe drumul său. La început, Scrooge era surprins că spiritul dă de atâta importanță unor discuții aparent triviale, dar fiind sigur că ele aveau un înțeles ascuns, începu să se gândească cu seriozitate care ar putea să fie aceasta. Clar, nu aveau legătură cu moartea lui Jacob, bătrânului asociat, căci asta se întâmplase în trecut, iar spiritul acesta venise să se arate viitorul. Dar nici nu se putea gândi la vreun apropiat de-a lui căruia să îi se întâmple așa ceva. Dar, indiferent despre cine vorbeau acești oameni, spiritul lui arătase asta pentru a-l învăța ceva.
așa că se gândi să prețuiască fiecare cuvânt auzit și tot ce se văzuse și mai ales să învețe din comportarea acelui Scrooge din viitor. Căci, se gândea el, comportamentul lui din viitor i-ar da indiciu potrivit și l-ar ajuta să dezlege misterul acestor ghicitori ușoare. Se uită în jurul său pentru a-și regăsi chipul, dar un alt om stătea în locul lui obișnuit și, deși ceasul arăta o oră potrivită pentru ca el să fi fost acolo, nu văzu pe nimeni care să-i semene din multitudinea de oameni care intrase pe verandă. Totuși, acest lucru îl surprinse, căci reflectase la o schimbare în viața sa și gândea și spera că își va vedea noile idei puse în practică aici. Tăcut și întunecat, spiritul stătea lângă el cu mâna întinsă. Atunci, când își reveni din gândurile sale care încercau să dezlege misterul, mâna se întoarse spre el și atunci se gândi că totul avea legătură cu el, iar acei ochi nevăzuți îl priveau aspru. Acest lucru îl cutremură și toate simțurile îi înghețară. Părăsiră scena aglomerată și merseră într-o parte întunecoasă a orașului, unde Scrooge nu ajunsese niciodată până atunci, dar știa situația de acolo și faima ei rea. Drumurile erau murdare și înguste, magazinele și casele erau prăpădite. Oamenii erau pe jumătate goi, beți, murdari și urâți. Alei și arcade, ca multe alte canale, împrăștiau pe străzi. Pe străzile răzlețe, mirosul lor îngrozitor de noroi și viață, iar întregul cartier duhnea de crime, mizerie și nenorociri. Mai încolo, în această vizuină ticăloasă, era un magazin prăpădit cu puține alimente, ce era situat într-o baracă, de unde fierul, zdrențele vechi, sticlele, oasele și rămășițele de carne soioase erau cumpărate. Pe podeaua dinăuntru erau îngrămădite mormane de chei ruginite, cuie, lanțuri, balamale, pile, prigle, greutăți și deșeuri de fier de tot felul. Secrete pe care puține ar putea să le cerceteze își aveau aici originea și erau ascunse sub grămezile de zdrențe scârboase, sub mormanele de grăsime stricată și de morminte de oase. În mijlocul acestor produse stătea lângă o plită cu cărbuni făcută din cărămizi vechi, un pungaș sur de aproape 70 de ani, care se ferise de aerul rece, acoperindu-se cu un morman de zdrențe murdare și fuma din pipa lui foarte relaxat. Scrooge și spiritul se apropiară de acest om în același timp în care o femeie cu o legătură mare intră în magazin. Dar aceasta de-abia intrase când o altă femeie, la fel de încărcată, intră și ea. Iar aceasta era urmată îndeaproape de un bărbat îmbrăcat în haine negre, spălăcite, care nu era atât de mirat să-i vadă pe toți aceștia înăuntru, pe cât erau cu toții mirați acum că se recunoscuseră. După un moment de surprindere totală, în care bătrânul cu pipa li se alăturară, izbucniră toți trei în râs. Lăsați-o pe servitoare să fie prima, țipă cea care intră prima. Pe spălătoarea să fie a doua și pe antreprenorul de pompe funebre să fie al treilea. Uite aici, bătrâne Joe, iată o șansă. Altfel nu ne-am fi adunat aici toți trei dacă nu am fi avut o șansă bună. Nici nu aveați nevoie de un alt loc mai bun decât acesta, răspunse bătrânul Joe scoțându-și pipa din gură. Intrați în salon. Nu a trecut mult timp de când ați ieșit din el, iar ceilalți doi nu sunt chiar niște străini. Stați un pic până închid ușa magazinului. Ah, ce scârție! Nu există rucină în tot locul precum este cea de pe aceste balamale, cum nu există oase mai bătrâne pe aici decât cele ale mele. Ha! Ne potrivim cu ceea ce facem și ne potrivim între noi. Intrați în salon, intrați în salon. Salonul era locul din spatele paravanului de zdrențe. Bătrânul ațăța focul cu o stinghie și, potrivindu-și lampa înnegrită de fum, căci era noapte, își puse pipa din nou în gură. În timp ce făcu asta, femeia care vorbise își aruncă legătura pe podea și se așeză țanțoș pe un tamburet, încrucișându-și coatele pe genunchi și uitându-se cu o îndrăzneală sfidătoare la ceilalți doi.
Ce șansă! Ce șansă, domnule Dilber!" spuse femeia. Fiecare persoană e îndreptățită să aibă grijă de ea însăși. El întotdeauna a făcut asta." Asta este adevărat," spuse spălătoarea sa. Nimeni nu a avut mai multă grijă de el însuși cum a făcut-o acest om." Ei bine, femeie, nu sta și te uita ca și cum ți-ar fi frică. Cine este mai înțelept? Sper că nu o să ne săpăm unii pe alții." Nu o să facem asta," spuseră deodată doamna Dilber și bărbatul. Sperăm să nu se ajungă la asta." Foarte bine atunci," zise femeia. Asta este îndeajuns. Cui i-ar păsa dacă ar pierde câteva lucruri ca asta? În niciun caz unui om mort." Nu, într-adevăr," spuse râzând doamna Dilber. Dacă acest bătrân nesuferit și ticălos ar fi vrut să le păstreze după ce murea, continuă femeia, de ce nu s-a comportat omenește cât timp a trăit? Dacă s-ar fi comportat așa, ar fi avut pe cineva să-l îngrijească atunci când moartea l-a lovit și nu și-ar fi dat ultima suflare fiind de unul singur. Acesta este adevărul adevărat, spuse doamna Dilber. Așa l-am judecat. Aș vrea să-l fi judecat mai tare, răspunse femeia. Și așa ar fi trebuit să fie. Poți să te bazezi pe asta? Dacă mi-aș fi pus mâinile pe mai multe lucruri. Deschide legătura aia, bătrâne Joe, și spune-mi cât valorează. Hai, vorbește deschis. Nu mi-e frică să fiu prima și nici nu mi-e frică să vadă ei ce-am adus. Știm cu toții foarte bine că ne ajută pe noi înșine. Știam asta încă dinainte să ne întâlnim aici. Nu e niciun păcat. Deschide legătura, Joe. Dar, datorită amabilității prietenilor ei, nu se putea permite așa ceva. Iar omul, în haine negre, spălăcite, se ridică primul și își arătă prada. Nu era o pradă foarte mare. Un sigiliu sau două, un toc, o pereche de buton pentru mâneci de cămașă și o broșă nu foarte valoroasă. Asta era tot. Aceste lucruri fură examinate cu atenție și evaluate de către bătrânul Joe, care scria cu creta pe perete sumele pe care era dispus să le plătească pentru fiecare în parte și pe care, apoi, le adună într-o sumă totală. Asta este suma pe care o primești, spuse Joe, și nu ți-aș da niciun bănuț în plus chiar de mai pica cu ceară. Cine este următorul? Doamna Dilber era următoarea. Ceșafuri și prosoape, un mic costum, 2 lingurițe de argint demodate, un clește pentru zahăr și câteva ghete. Suma ei fu scrisă pe perete în același mod de mai înainte. Întotdeauna le dau mai mult doamnelor, este o slăbiciune de-a mea și astfel mă duc la ruină, spuse bătrânul Joe. Asta este suma ta. Dacă îmi mai ceri încă un penny, o să regret că am fost atât de darnic și o să-ți iau din sumă o jumătate de coroană. Iar acum, desfă legătura mea, Joe, spuse prima femeie. Joe se aplecă pentru a deschide legătura și, după ce dezlegă multe noduri, scoase afară o pânză lungă dintr-un material închis. Ăsta, cum se numește, spuse Joe, perdele de pat? Răspunse femeia râzând și aplecându-se peste mâinile sale încrucișate. Perdele de pat. Vrei să-mi spui că le-ai dat jos cu tot cu inele, iar el zăcea acolo? Întrebă Joe. Da, chiar așa am făcut, răspunse femeia. De ce nu? Te-ai născut pentru a te îmbogăți, răspunse Joe. Și asta vei și face. De ce să mă sfiez când pot să iau tot ce vreau doar cu o simplă întindere de mâini? Și mai ales nu văd de ce să nu fac asta, având în vedere ce fel de om a fost acesta, răspunse cu un aer tăios femeia. Acum ai grijă să nu scapi uleiul peste pături. Păturile lui? Întrebă Joe. Păi, ale cui să fie oare? Răspunse femeia. Mă gândesc că nu are să-i fie frig acum fără ele. Sper că nu a murit de vreo boală infecțioasă, nu? Spuse bătrânul Joe, oprindu-se din munca lui și privind în sus. Să nu te temi de asta, răspunse femeia. Nu mi era așa de drag încât să-i umblu prin lucruri dacă ar fi fost bolnav. Poți să te uiți la cămașa aia până te-or durea ochii și nu o să găsești nici măcar o găurică sau vreun fier dus. A fost cea mai bună cămașa lui și cea mai frumoasă. Ei ar fi irosit-o dacă nu aș fi fost eu. Ce vrei să spui cu ar fi irosit-o? Întrebă bătrânul Joe.
Păi, sunt sigură că l-ar fi îmbrăcat cu ea ca să-l îngroape, spuse râzând femeia. Cineva a fost destul de nătâng încât să-l îmbrace cu cămașa asta, iar eu i-am scos-o. Dacă stamba nu este îndeajuns pentru așa ceva, atunci înseamnă că nu e bună pentru nimic. Chiar îi se potrivea mortului. Nu avea cum să arate mai urât decât arăta îmbrăcat în aia. Scrooge ascultă îngrozit această discuție. Pe când stăteau grupați în jurul prăzilor, de-abia luminați de lampa bătrânului, îi privea cu o scârbă și un dezgust nemărginit, căci erau demoni grotești care vindeau însăși cadavrul. Râdea aceeași femeie atunci când Joe scoase o desagă din cârpă în care ținea banii și împrăștie sumele fiecăruia pe podea. Vedeți voi? Ăsta este sfârșitul. I-a îndepărtat pe toți de lângă el atunci când era viu și asta ne-a adus nouă profit atunci când el a murit. Ha, ha, ha! Spirite, spuse Scrooge, tremurând din cap până în picioare. Înțeleg, cazul acestui om nefericit poate fi și al meu. Acum viața mea tinde către asta. Bunule Dumnezeu, ce e asta? Se dădu un pas în spate îngrozit că scena se schimbase și acum aproape că atingea un pat. Un pat neacoperit, fără perdele, pe care, înfășurat în ceașa fuzdrânțurase, stătea ceva care, deși era mut, își striga groaza. Camera era foarte întunecată, prea greu pentru a fi observată cum trebuie, dar, cu toate acestea, Scrooge se uită în jur, parcă împins de o dorință ascunsă, nerăbdător să vadă ce fel de cameră era. O lumină palidă, ridicându-se în aer, cădea direct pe pat, iar pe el se afla corpul acestui bărbat, jefui și inconștient, nevegheat, neplâns și mai ales fără nimeni căruia să-i pese. Scrooge privi către spirit. Mâna sa fermă era îndreptată către capul mortului. Acoperitoarea era atât de neglijent pusă, încât o ușoară ridicare a acesteia, o simplă mișcare a degetului lui Scrooge, ar fi dat la iveală fața celui mort. Se gândea la asta și știa cât de ușor ar fi și cât de mult își dorea să o facă, dar nu avea puterea să dea valul la o parte. Cum? Nici nu avea puterea să îndepărteze spiritul de lângă el. O, moarte rece! Atât de rece, rigidă și îngrozitoare, ți-ai așezat aici altarul tău și l-ai împodobit cu grozave temeri, așa cum a fost porunca ta, căci aceasta este împărăția ta. De n-ar fi capul celui iubit, celui respectat și onorat, tu nu i-ai putea mișca nici măcar un fir de păr în scopurile tale groaznice sau nici nu ai putea face ca vreo trăsătură să pară odioasă. Nu contează că mâna este grea și că va cădea atunci când îi se va da drumul și nici că pulsul și inima s-au oprit, dar contează că mâna a fost deschisă, generoasă și fidelă, că inima a fost curajoasă, caldă și drăgăstoasă, iar pulsul a fost ca cel al oricărui om. Lovește, spirite, lovește și vezi cum toate faptele lui bune țâșnesc din rană pentru a răspândi în lume viața fără de moarte. Nici o voce nu rostia aceste cuvinte la urechea lui Scrooge și totuși el le auzi atunci când se ridică spre pat. Se gândea că dacă acest om se putea scula, care ar fi oare primele sale cuvinte? Avariție, răutate, indiferență? Într-adevăr, îi aduseseră un sfârșit bogat. Stătea întins în întuneric, într-o casă goală și sumbră, fără niciun bărbat sau vreo femeie sau vreun copil care să spună că se purtase bine cu el sau că îi adresase un cuvânt prietenos și pentru asta acum era lângă el. O pisică zgâria la ușă și se auzeau șobolanii care rodeau sub piatra căminului. Scrooge nu îndrăznea să se gândească de ce vroiau să ajungă în camera morții și de ce erau atât de neliniștiți și de tulburați. Spirite, spuse el, acest loc este unul groaznic. Trebuie să mă crezi că dacă vom pleca de aici, nu voi uita această lecție. Hai să plecăm. Totuși, spiritul arătă în continuare către cap. Înțeleg, răspunse Scrooge, și aș face dacă aș putea, dar nu am puterea, spirite, nu am puterea. Din nou,
Îi părea că spiritul se uită la el disprețuitor. Dacă există o persoană în acest oraș care să se simtă atins de moartea acestui om, spuse destul de torturat Scrooge, arată mie această persoană, spirite, rogu-te. Pentru un moment, spiritul își întinse ca o aripă mantia în fața lui și apoi, retrăgând-o, dezvălui o cameră în care intră lumina zilei, unde se afla o mamă și copiii ei. Ea aștepta nerăbdătoare pe cineva, că se plimba dintr-un colț într-altul al camerei, tresărea la fiecare sunet, privea afară pe fereastră, se uita la ceas și se chinuia în van să coasă și de-abia suporta vocile copiilor care se jucau. După destul de mult timp se auzi mult așteptatul ciocănit. Ea se grăbi până la ușă și își primi soțul, un bărbat a cărei față era îngrijorată și tristă, deși era tânăr. Acum avea o expresie deosebită pe față, un fel de fericire de care se simțea rușinat și pe care se chinuia să o ascundă. Se așeză la cină, care îi fusese păstrată lângă foc, iar atunci când ea îl întrebă cu sfială despre ce se întâmplase, întrebarea adresată după un moment lung de tăcere, el părea rușinat și nu știa cum să-i răspundă. "Este de bine?" spuse ea ca să-l ajute, "sau de rău?" De rău," răspunse el. "Suntem ruinați, nu?" Nu, mai avem o speranță, Caroline. Dacă el s-ar înduioșa," spuse ea, "mai există încă o speranță. Nimic nu mai poate înfrânge speranța dacă un astfel de miracol s-ar produce." "Lui i-a trecut vremea de înduioșare," spuse soțul ei. "El este mort." Dacă ar fi să ne ghidăm după fața ei, ea era o creatură bună și răbdătoare și era mulțumită în sufletul ei să audă asta și chiar o spuse bătând din palme. Apoi, în secunda următoare, îi ceru iertare, căci îi părea rău, iar prima reacție venise din inimă. "Atunci înseamnă că ce mi-a spus femeia pe jumătate de beată despre care ți-am povestit aseară, atunci când am încercat să-l văd și să obțin o amânare de o săptămână și pe care la început am luat-o drept o scuză banală pentru a mă evita, era de fapt adevărat. Nu numai că era foarte bolnav, dar era pe moarte. Cui se va transfera datoria ta?" "Nu știu, dar până atunci ar trebui să pregătim banii și chiar dacă nu am avut prea mult nenoroc, ar fi tare groaznic dacă el ar avea un succesor la fel de nemilos. În seara asta putem să dormim mai ușurați, Caroline." Da, așa cum au spus, inimile lor erau mai ușurate. Copiii se sâiau și se strecuraseră în jurul părinților pentru a auzi ceea ce prea puțin înțelegeau, iar fețele lor erau luminoase și casa era bucuroasă de moartea acestui om. Singura emoție pe care spiritul i-o putea arăta în legătură cu acest eveniment era doar veselia. "Arată-mi un sentiment de durere în legătură cu moarte," spuse Scrooge. "Ori, altfel, camera aceea întunecată pe care tocmai am părăsit-o îmi va dăinui memorie pentru totdeauna." Spiritul îl duse pe străzi cunoscute și pe când mergeau, Scrooge se uită într-o parte și într-alta pentru a se vedea, dar nu se regăsea nicăieri. Intrară în casa bietului Bob Cratchit, o casă pe care el o mai vizitase, și găsiră mama și copiii stând lângă foc. Liniște. O liniște profundă. Micii gălăgioși ai familiei Cratchit stăteau nemișcați precum statuile, într-un colț, și se uitau la Peter, care avea o carte în fața lui. Mama și fiicele ei se ocupau de cusut, dar și ele erau foarte tăcute. Iar el a luat un copil și l-a pus în mijlocul lor. Oare unde mai auzise Scrooge cuvintele astea? Cu siguranță că nu le visase. Probabil că băiatul care le citise atunci când el și spiritul pășise peste prag. De ce nu continua? Mama își puse lucru pe masă și își duse mâna la față. "Mă dor ochii de la culori," spuse ea. "Oare culorile să fie cauza? Sau poate sărmanul Tim?" "Mi-am revenit acum," spuse nevasta lui Cratchit. "Vederea mi-a slăbit de la lumina lumânării și nu vreau pentru nimic în lume ca tatăl vostru să mă vadă așa. În curând trebuie să sosească acasă." "Trebuia să ajungă de mult,"
răspunse Peter închizând cartea. Iar în ultimele seri cred că a mers mai încet ca de obicei, mamă. Tăcură din nou. În cele din urmă, mama spuse plină de încredere. L-am văzut cum mergea. L-am văzut cât de repede mergea cu micul timp pe umeri. Și eu l-am văzut, strigă Peter, de mai multe ori. Și eu l-am văzut, exclamă mama, ca noi toți de altfel. Dar el nu e greu, spuse ea, a plecat din nou asupra lucrului. Și tatălui îl iubește așa de mult că nu-i simte greutatea. Dar iată-l și pe tatăl vostru. Ieși grăbită să-l întâmpine pe sărmanul Bob, care intra în casă cu fularul înfășurat bine în jurul gâtului. Ceaiul era deja pregătit pe sobă, iar ei încercau care mai de care să-l ajute să se dezbrace. Apoi, cei doi tineri ai familiei Cratchit îi se așezară pe genunchi și își rezema fiecare obrazul de fața lui, ca și cum ar fi spus: "Nu te mai gândi, tată, nu mai plânge după micuțul Tim." Bob era tare bucuros atunci când era cu ei și vorbea cu plăcere întregii familii. Se uită la lucru de pe masă și lăudă priceperea și iuțeala mâinii doamnei Cratchit și a fetelor. Apoi spuse că vor fi de mult terminate până duminică. Duminică? Înseamnă că te-ai dus azi acolo, nu, Robert?" întrebă soția lui. Da, draga mea," răspunse Bob. Mi-aș fi dorit să vii și tu. Ți-ar fi făcut bine să vezi ce verde este locul. Dar îl vei vedea adesea. I-am promis că mă voi plimba acolo duminică. Micuțul meu copil," se tângui Bob. Micul meu copil." Izbucni dintr-o dată în plâns. Nu se putea abține. Dacă s-ar fi putut abține, el și copilul lui poate ar fi fost mai departe unul de altul decât erau. Părăsi camera și urcă pe scări în odaia de deasupra, care era luminată și împodobită de Crăciun. Era un scaun așezat lângă patul copilului și se vedea că de curând cineva fusese acolo. Bietul Bob se așeză pe scaun și după ce medită o clipă și se reculese, sărută fețișoara. Era împăcat cu ce se întâmplase și coborâ din nou scările destul de fericit. Se retraseră lângă foc și vorbiră, iar fetele și mama lucrau în continuare. Bob le povesti de amabilitatea extraordinară a nepotului domnului Scrooge, pe care îl văzuse doar o dată și pe care îl întâlnise în ziua aceea pe stradă. Acesta îl întrebase ce anume îl supărase, pentru că îl vedea puțin abătut. I-am spus că este cel mai amabil domn cu care am vorbit. Apoi mi-a spus că îi părea tare rău pentru ceea ce mi se întâmplase mie și bunei mele soții. Dar cum și de unde a aflat, nu știu. Ce să știe, dragul meu? Păi că ești o soție bună, răspunse Bob. Toată lumea știe asta, spuse Peter. Foarte bine spus, băiatul meu, zise Bob. Sper că a observat într-adevăr și apoi mi-a spus că îi pare rău pentru soția mea. Dacă vă pot ajuta cu ceva, mi-a spus el și mi-a întins cartea lui de vizită. Iată unde locuiesc, vă rog să apelați la mine. Acum nu contează ce ar putea face el pentru noi, dar pe mine m-a impresionat bunătatea și amabilitatea lui. Vorbea de parcă l-ar fi cunoscut pe micuțul Tim și simțea tot ce simțim noi. Sunt sigură că are un suflet bun, spuse doamna Cratchit. Ai fi fost și mai sigură, draga mea, spuse Bob, dacă l-ai fi văzut și ai fi vorbit cu el. Nu aș fi deloc surprins, ia aminte la ce spun, dacă i-ar găsi lui Peter o slujbă bună. Ia auzi asta, Peter, spuse doamna Cratchit. Și apoi se tângui una dintre fete. Peter își va găsi alți tovarăși și va pleca de la noi. Nu mai spune, replică Peter rânjând. Poate să fie așa sau poate să nu fie așa, spuse Bob. Într-una din aceste zile, acest lucru se poate întâmpla, deși e destul de mult timp pentru asta, draga mea. Dar oricum și oriunde am fi unul de celălalt, sunt sigur că niciodată nu-l vom uita pe bietul Tim, nu-i așa? Sau această primă pierdere pe care am suferit-o? Niciodată, tată, strigară cu toții. Și acum, spuse Bob, știu, dragii mei, că atunci când ne amintim cât de răbdător și de bun era, deși era un copil mic de tot, nu ar trebui să ne certăm între noi și să uităm bunătatea lui Tim. Nu, niciodată, tată, strigară din nou cu toții. Sunt foarte fericit, spuse Bob.
Sunt foarte fericit. Doamna Cratchit îl sărută, la fel și fetele și cei doi tineri ai familiei Cratchit, iar Peter îi dădu mâna. Sufleta lui Tim, esența ta inocentă, a venit de la Dumnezeu. Spirite, spuse Scrooge, ceva îmi spune că momentul despărțirii noastre este aproape. Știu asta, dar nu înțeleg de unde. Spune-mi, cine era acel om pe care l-am văzut căzând mort? Spiritul Crăciunului ce va urma îl duse, ca și până atunci, deși într-un alt timp, după cum vedea Scrooge. Într-adevăr, aceste ultime viziuni nu aveau nicio ordine, doar că se desfășurau în viitor, în mijlocul oamenilor de afaceri, printre care el nu se număra. Într-adevăr, spiritul nu zăbovi nici măcar o clipă aici și merse mai departe spre țelul dorit, până când fu rugat de Scrooge să se oprească pentru un moment. Această curte, spuse Scrooge, prin care ne grăbim acum, a fost și este de mult timp locul unde muncesc eu. Văd casa, lasă-mă să văd cum voi fi în viitor. Spiritul se opri. Mâna lui era îndreptată altundeva. Casa este dincolo, exclamă Scrooge. De ce arăți în altă parte? Poziția degetului nu suferi nicio schimbare. Scrooge se grăbi către fereastra biroului lui și se uită înăuntru. Încă era un birou, dar nu era al său. Mobila nu era la fel, iar persoana care stătea pe scaun nu era el. Spiritul arăta în aceeași direcție ca și până atunci. Se alătură spiritului și se întrebă unde și de ce plecase, iar în acest timp ajunseră la o poartă de fier. Se opri pentru a se uita în jur înainte de a intra. Un cimitir. Aici zăcea sub pământ nefericitul om al cărui nume avea să-l afle. Era un loc adecvat personalității acestuia, înconjurat de ziduri, acoperit de iarbă și de buruieni, de ierburi crescute din moarte și nu din viață, sufocat de prea multe morminte. Da, într-adevăr, era un loc pe cinste. Spiritul stătea printre morminte și arătă către unul. Scrooge înaintă către acesta tremurând. Spiritul rămăsese la fel precum fusese până atunci, dar Scrooge se temea că avea să înțeleagă o nouă semnificație din forma lui solemnă. Înainte de a mă apropia de piatra spre care arăți, spuse Scrooge, răspundem la o întrebare. Sunt acestea umbrele lucrurilor care se vor întâmpla sau umbre ale lucrurilor care se pot întâmpla? Atunci spiritul arătă în continuare spre mormântul lângă care stătea. Felul în care oamenii își trăiesc viața poate prevesti finalul acesteia, iar dacă o trăiesc într-un anume fel, vor ajunge acolo unde îi va aduce stilul lor de viață. Dar dacă pe timpul vieții stilul de viață se schimbă, atunci și finalul se schimbă. Spune-mi că este la fel și cu ce vrei să-mi arăți. Dar spiritul era la fel de neclintit ca și până atunci. Tremurând, Scrooge târșăi picioarele către mormânt și, urmărind degetul, citi pe piatră acestui mormânt neîngrijit propriul său nume, Ebenezer Scrooge. Eu sunt acel om care zăcea pe pat? Țipă el îngenunchiat. Degetul arătă de la mormânt spre el și de la el spre mormânt. Spirite, strigă el, strângând cu putere veșmântul acestuia, ascultă-mă, nu mai sunt omul care eram și nu voi mai fi omul de până acum datorită acestor mesaje. De ce îmi arăți asta dacă nu mai există speranță? Pentru prima dată mâna păru să tremure. Bunule spirit, continuă el în genunchi, de pe pământul pe care căzuse, tu ești făcut să mă aperi și să-ți fie milă de mine. Asigură-mă că pot să mai schimb aceste umbre pe care mi le-ai arătat, trăind o altă viață complet diferită. Mâna cea bună tremură. Voi respecta ziua de Crăciun în inima mea și voi încerca să o păstrez tot timpul anului. Voi trăi în trecut, în prezent și în viitor. Spiritele celor 3 timpuri vor dăinui în mine. Nu voi depărta de la mine lecțiile pe care le-am învățat de la ei. Spune-mi că pot șterge înscrisă de pe această piatră de mormânt. În groaza care îl cuprinsese, prinse mâna spiritului. Acesta încercă să se elibereze din strânsoarea lui, dar Scrooge
îl strânse și mai tare și nu-i mai dădu drumul, dar fantasma fu și mai puternică și îl îndepărtă. Cu mâinile ridicate într-o ultimă rugă de a-i fi schimbat destinul, el văzu cum înfățișarea și îmbrăcămintea spiritului se transformă, devenind tot mai mică, până se prăbuși lângă stâlpul de la picioarele patului. Crăciun. Capitolul 5. Sfârșitul. Da, și era chiar stâlpul de la patul său. Era patul său și se afla în camera sa. Și mai presus de toate era fericit că mai avea timp ca să-și îmbunătățească viața. Voi trăi în prezent, voi trăi în trecut, prezent și viitor, repeta într-una Scrooge în timp ce cobora din pat. Voi purta în suflet toate cele trei spirite. O, Jacob Marley, cerul și Crăciunul să fie binecuvântate. O spun în genunchi. Bătrân Jacob, în genunchi. Bunele sale intenții îi umplură sufletul de încântare și entuziasm, încât cu greu mai putea rosti o vorbă, iar fața era udă de lacrimile pe care le vărsase în timp ce îl ruga pe spirit să îl ajute. Nu sunt smulse din locul lor, strigă Scrooge, strângând în brațe perdelele de la pat. Sunt încă aici, cu inele, cu tot. Ele sunt aici, eu sunt aici și umbrele lucrurilor care s-ar fi putut întâmpla pot să dispară. Vor dispărea? Știu că așa va fi. De bucurie își întorcea hainele pe toate părțile, le sfâșia, le arunca prin cameră râzând și plângând în același timp. Mă simt ușor ca un fulg, sunt fericit ca un înger din ceruri, sunt vesel ca un școlar, mă simt amețit ca și când aș fi băut ceva. Doresc un Crăciun fericit la toată lumea, la mulți ani tuturor. Zburda vesel până în salon și acum stătea acolo ca să-și tragă sufletul. Iată și vasul cu terci, strigă din nou Scrooge, când ajunse lângă sobă. Pe ușa asta a intrat spiritul lui Jacob Marley. Iată și colțul camerei unde a stat spiritul Crăciunului din prezent. Prin fereastra asta am văzut spiritele rătăcitoare. Totul s-a întâmplat aievea. Ha, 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 hopa, huța, hei! Într-adevăr, pentru cineva care nu mai râsese de mulți ani, avea un râs sănătos și plin de viață. Era doar începutul unei vieți mult mai vesele decât cea dinainte. Nu mai știu nici măcar ce zi azi, spuse Scrooge. Oare cât timp am fost plecat printre spirite? Sunt neștiutor ca un copil, dar nu are importanță, nu-mi pasă. Mai bine să fiu ca un copil. Hopa, huța, hei! Își reveni din entuziasmul ce-l cuprinsese la auzul unor puternice dangăne de clopot. Ding, dang, bum, ding, dang. Fugi la fereastră, o deschise și privi afară. Ceața dispăruse și în aerul rece și proaspăt, plin de strălucire, cerul albastru era luminat de soarele auriu, în timp ce se auzea dangănul vesel al clopotelor. O, ce zi minunată! Ce zi azi? Strigă Scrooge către un băiat îmbrăcat în haine de duminică, care mai zăbovi o vreme pe acolo ca să-i răspundă. Poftim? Răspunse băiatul cât se poate de mirat. Ce zi azi, băiete? Spuse Scrooge. Azi? Se miră băiatul. Ce zi să fie? E Crăciunul. Este ziua de Crăciun, își spuse Scrooge. Încă nu a trecut. Spiritele au terminat totul într-o singură noapte. Ele pot face asta. Sigur că pot. Cu siguranță. Bună ziua, băiete! Bună ziua, răspunse băiatul. Nu cumva cunoști familia Poulterer, care locuiește în strada următoare după colț? Îl întrebă Scrooge. Cred că îi cunosc, răspunse flăcăul. Ești un băiat deștept? Spuse Scrooge. Un băiat remarcabil. Nu știi cumva dacă au vândut curcanul din magazin? Nu cel mic, ci curcanul cel mare. Cel mare cât mine? Răspunse băiatul. Ce băiat încântător, spuse Scrooge. E o plăcere să vorbești cu el. Da, băiete! Și acum este acolo, răspuse băiatul. Mai e încă acolo? Spuse Scrooge. Du-te până acolo și cumpără-l. Este o glumă? Exclamă băiatul. Nu este o glumă,
spuse Scrooge. Sunt cât se poate de serios, du-te și cumpără-l și spune-le să-l aduc aici, iar apoi le voi spune unde să-l ducă. Vino înapoi la mine cu vânzătorul și îți voi da un shilling, iar dacă te vei întoarce cu el în mai puțin de 5 minute, îți voi da o jumătate de coroană. Băiatul porni ca din pușcă. O să trimit curcanul la familia lui Bob Cratchit, șopti Scrooge, frecându-și mâinile. El nu va ști cine i l-a trimis. Este de 2 ori mai mare decât micul Tim. Joe Miller nu i-a făcut niciodată lui Bob o glumă ca asta. Mâna îi tremură în timp ce scria adresa pe hârtie, dar reuși cumva și coborî scările ca să deschidă ușa de la stradă pentru vânzătorul de păsări. În timp ce aștepta în ușă, privirea îi se opri pe ciocănel. Nu îl voi uita cât voi trăi," spuse Scrooge mângâiindu-l. Până acum nici nu m-am uitat la el. Ce expresie sinceră are! Este un ciocănel minunat. Uite că a sosit și curcanul. Bună ziua! Ce mai faceți? Crăciun fericit!" Și ce mai curcan! Nu cred că pasărea asta a stat vreodată pe picioarele ei de grea ce era, pentru că ele i s-ar fi rupt într-o clipă ca niște bețișoare. Dar nu-l vei putea duce în brațe până la Camden Town, spuse Scrooge. Trebuie să iei o birjă. Veselia cu care rostise ultimele cuvinte, buna dispoziție pe care o simțise când plătise curcanul și birja, plăcerea cu care recompensase pe băiat puteau fi depășite doar de plăcerea cu care se așeză gâfâind pe scaun, unde chicoti până când îl apucă plânsul. Bărbieritul era o sarcină destul de grea pentru el, pentru că mâna îi mai tremura încă, iar această îndeletnicire cerea multă atenție. Dar, dacă s-ar fi tăiat la nas, n-ar fi fost nicio supărare și ar fi pus o bucată de plasture și ar fi fost de ajuns. Își îmbrăca hainele cele mai bune și în cele din urmă păși în stradă. Mulțimea de oameni se revărsa în stradă, așa cum văzuse împreună cu spiritul Crăciunului prezent. Și în timp ce se plimba cu mâinile la spate, Scrooge îi privea zâmbind încântat. Expresia de pe fața lui era așa de veselă, încât 2 sau 3 oameni îi urară voioși. Bună dimineața, domnule! Să aveți un Crăciun fericit! De multe ori după aceea, Scrooge a spus că urarea lor veselă fusese cea mai plăcută urare din viața lui. După câțiva pași, zări venind către el pe domnul cel impunător, care, cu o zi în urmă, intrase în biroul său, întrebând de el și de partenerul său Marley. Inima îngheță în piept de teamă când se gândi la felul în care va fi privit acum de către bătrânul domn. Dar Scrooge știa că făcuse o promisiune spiritelor. Domnul, spuse Scrooge grăbind pasul și prizându-l de mână. Ce mai faceți? Sper că ați reușit ieri să faceți ceea ce v-ați propus. Vă urez un Crăciun fericit, domnule. Sunteți domnul Scrooge? Da, eu sunt, spuse Scrooge. Acesta este numele meu și mi-e teamă că nu sunteți prea încântați că mă vedeți. Permiteți-mi să vă cer scuze. Și fiți atât de bun, restul îl șopti la urechea domnului fără ca alții să audă. Domnul să vă audă, strigă domnul cu vocea tăiată, ca și cum ar fi rămas fără aer. Dragul meu, domn Scrooge, vorbiți serios? Vă rog, domnule, spuse Scrooge, dar nici o para mai puțin. Vreți să-mi faceți favoarea asta? Dragul meu, domn, spuse și celălalt strângându-i mâna, nici nu știu ce să spun despre o astfel de generozitate. Vă rog să nu mai spuneți nimic, răspunse Scrooge. Veniți la mine. Veți veni? Voi veni, spuse bătrânul domn. Și era limpede că așa va face. Vă mulțumesc, spuse Scrooge. Vă rămân îndatorat. Vă mulțumesc de mii de ori. Domnul să vă binecuvânteze. Merse până la biserică și se plimbă apoi pe străzi, privi mulțimea grăbită și mângâie copiii pe creșteti, intrând în vorbă cu cerșetorii, privi la forfota pregătirilor de Crăciun și descoperi că îi făcea plăcere. Nici nu visase vreodată că o plimbare poate să-i producă o asemenea fericire. După masă porni către casa nepotului său. Trecu pe lângă casă de câteva ori, fără să aibă curajul să bată la ușă, dar în cele din urmă îndrăzni. Stăpânul tău este acasă, draga mea, spuse Scrooge. Ce fată drăguță, foarte drăguță. Da, domnule,
Unde e, draga mea?" spuse Scrooge. E în sufragerie, domnule, împreună cu doamna. Vă conduc acolo dacă doriți." Îți mulțumesc, el știe cine sunt," spuse Scrooge cu mâna pe clanța ușii. Voi intra aici, draga mea." Deschise ușa încetișor și privi înăuntru. Ei erau în dreptul mesei, făcând ultimele pregătiri, pentru că nu erau mulțumiți de servitoarele astea tinere și doreau ca totul să fie aranjat așa cum se cuvine. Fred!" spuse Scrooge. Draga lui nepoată sări ca arsă. În acel moment, Scrooge uitase că ea stătea în fotoliu în colțul sufrageriei. Vai de mine!" strigă Fred. Cine e acolo? Sunt eu, unchiul Scrooge. Am venit la cină. Pot să intru, Fred?" Cum să nu-l lase să intre? De bucurie îi scutură mâna cu putere cât pe ce să-i o rupă. Era acasă de 5 minute și nimic nu le putea strica sărbătoarea. Nepoata lui arăta la fel și Topper, care intra în sufragerie. La fel arăta și sora cea dolofană. Toți arătau la fel ca atunci când fusese pe aici însoțit de spirit. Ce sărbătoare minunată au avut! Ce multe jocuri distractive! Toată lumea petrecuse de minune. A doua zi merse dis de dimineață la birou. Își dorea să ajungă acolo cât mai repede. Ar fi mult mai bine dacă ar ajunge înaintea lui Bob Cratchit. Ceasul bătu ora 9 și Bob nu apăruse încă. Mai trecu un sfert de ceas și Bob încă nu ajunsese la lucru. Întârziase deja 18 minute. Ușa de la biroul lui Scrooge era larg deschisă ca să-l poată vedea când intra. Când acesta intră pe ușă, își ținea în mână pălăria și fularul. Cât ai clipi din ochi ajunsese lângă scaun, se așeză și prinse creionul în mână ca și cum ar fi vrut să recupereze întârzierea. Bună dimineața, mormăi Scrooge cu vocea lui obișnuită, încercând să pară cât mai sever. Ce înseamnă întârzierea asta? Cer scuze, domnule, spuse Bob. Am întârziat. Da, ai întârziat, repetă Scrooge. Vino, te rog, aici, domnule. Se întâmplă doar o dată pe an, domnule, se apără Bob, în timp ce ieșea din micul său birou. Nu se va mai întâmpla. Am sărbătorit ieri, domnule. Să-ți spun ceva, omule, spuse Scrooge. Nu voi mai tolera așa ceva. Și de aceea, continuă el, și se sculă de pe scaun, făcându-l pe Bob să se clatine pe picioare de teamă, și de aceea îți voi mări salariul. Bob tremura de emoție și se dădu mai aproape de linia pe care o ținea pe birou. Pentru un moment se gândi să-l lovească, să-l imobilizeze și apoi să cheme în ajutor oamenii care trăbăluiau prin curte. Crăciun fericit, Bob! Spuse Scrooge pe un ton serios, care nu lăsă loc de îndoială în timp ce îl bătea pe umeri. Un Crăciun cât mai fericit, Bob, bunul meu tovarăș, decât cel pe care ți l-am oferit atâția ani de zile. Îți voi mări salariul și voi încerca să-ți ajut familia. În după-amiaza asta vom discuta problemele tale la un pahar de vin, Bob. Să faci focul și să cumperi o altă căldare de cărbun, Bob Cratchit. Scrooge se ținu de cuvânt și își îndeplini promisiunea și făcu mult mai mult de atât. El deveni un al doilea tată pentru micul Tim, care nu murise. Deveni un bun prieten, un bun șef și un om bun în vechiul lui oraș. Erau totuși câțiva care se mirau de schimbarea lui, dar îi lăsa să râdă cât vroiau și nu îi băga în seamă, pentru că știa că nu poți mulțumi pe toată lumea. În sufletul lui se simțea bine și asta era de ajuns. Nu se mai întâlni de atunci cu spiritele, dar le respectă regulile toată viața, iar despre el se spunea că sărbătoarea Crăciunului este așa cum se cuvine. Ar fi bine să se spună așa ceva și despre noi și așa, cum a spus și micul Tim, Domnul să ne binecuvânteze pe noi toți. Sfârșit.